Dă-le mea mai gravă, grea. Da? Chiar vrei? Da, dă-i. Chiar vrei? Da. Asta e Made in România, Swiss Made in România, nu? Asta e când boala psihică ajunge la televizor. O știți pe asta? Deci, băiatul ăsta de 19 ani din Elveția a furat o mașină, a lovit alte 5, a rănit 3 oameni, asta în căutarea unchiului lui Dracula ca să-l transforme și pe el în vampir. Asta e o problemă psihică și copilul ăsta a fost, înțeleg, că a stat într-un orfelinat. Ok. Da. Dar concluzia este generală, don't do drugs. Kids, don't do drugs. Nu știu dacă e doar o chestie de droguri. Eu cred că s-ar putea, foarte serios, să fie o problemă de sănătate mentală. Este, că de obicei drogurile nu te fac nebun, ci pur și simplu amplifică o nebunie pe care ai tu sau o paranoia pe care ai tu în cazul de față, unde că a consumat marihuana. Marihuana amplifică toate paranoiile și nebuniile pe care le ai tu în cap. La fel cum v-am arătat noi aici în Curiosity, cei care au încercat, spre exemplu, ayahuasca și alte forme în astea de psilocibină, unii dintre ei, după tripurile astea, pe un fundal din ăsta de anumite suferințe psihice, li s-au accentuat chestiile alea sau au făcut niște tripuri nasoale, cum se mai zice. E de obicei pretabilă, da, la ayahuasca și la ciuperci. Da, așa că înainte să râdem de băiatul ăla care a venit în Elveția încercând să redevină vampir în România, aș zice... Acum să fim serioși, la 19 ani, cam toți visam să fim vampiri, mai ales pe perioada noastră unde existau foarte multe filme cu vampiri. True? Aveam la un moment dat o rotiță acolo, ce mișto ar fi să nu pot să dau colțul niciodată. De ce râzi? Eu atât să pilesc un pic. Da, lasă. Ce mă, eu am crescut lângă castel acolo. Da, la 10 minute de Castelul Bran am crescut. Că asta cu eu a trebuit să-i pilesc un pic se poate înțelege și invers, că e ascuțit. Nu, a trebuit să-i să-i tăcesc, da. Deci caninii mei întotdeauna au fost atât de ascuțiți încât m-am trezit de câteva ori, spre exemplu, că m-am mușcat în gură singur. Se mai întâmplă, da. Da, nu doresc, dar asta nu înseamnă că suntem toți vampiri, na. Dar nebuni un pic suntem, nu? Cu toți suntem un pic luați, da. Știi că era o melodie, cu toții suntem un pic luați? Pare o perioadă în asta în care suntem cu toții un pic luați. Campania cea mai tare de... apropo că suntem în campanie, vine din Statele Unite. Trecem direct acolo? Păi nu știu, mai avem... Ce spune, aș mai avea o mică frustrare. Aș vrea să înțeleg pentru băieții de la Road, care sunt din Australia, n-au nicio treabă cu noi, să știu și eu de ce costă clipul ăla de la lavalierele noi 18 euro. Aș vrea să-mi spune și mie de ce costă 18 euro, mai ales că este cel mai ușor clip de pierdut din viața mea, de 10 ani de când am pus mâna pe lavaliere. Ai început să ai probleme. Am pierdut amândouă. Și mă scuzi, dar nu filmez chiar în fiecare zi. Odată la 2-3 zile. Dar de pe AliExpress poți să-ți iei 9 bucăți cu 27 de lei. Că răsplate și au altă formă și nu se potrivesc și acum încerc variante. Pam. Dar măcar dacă cumpăr 5 bucăți cu 10 lei de pe AliExpress... Avem în alea cu velcro aici în care le lipești. Și alea se vor uza. Așa și mai cumperi altele. Am înțeles că sunt consumabile, da, corect. Da, sunt consumabile. N-ai ce să faci. Da. Din categoria am luat o raznă și nu ne-am dus departe, ar mai fi femeia din Arad care s-a gândit ea că cea mai rapidă metodă să se îmbogățească este să facă ce au făcut băieții din America, frații a doi. De unde e asta? Aia din Arad. Aia. Am înțeles, deci s-a uitat la multe filme, domnișoara, s-a uitat la multe filme și teoretică se spune că și-ar fi ucis tatăl ca să ia banii. Deci avem un caz de atentat cu bombă la Arad cu 3 ani, după care am rămas cu toții șocați. Bă, pe bune, avem atentate cu bombă în România. România e o țară pașnică, liniștită și chiar au circulat foarte intens imaginile alea când mașina explodează în mers. Omul avea plecase din parcare și când s-a pus în mișcare, bum, a explodat. Niște ani mai târziu, autoritățile se pare că au descoperit că, de fapt, în spatele acestui asasinat era fiica și încă 3 persoane, 3 bărbați, care au fost și ei arestați. Asasinat la comandă pentru avere. Asta înseamnă să fie o țară modernă. Asta înseamnă să ai un copil prost crescut, care să nu înțeleagă că averea aia... Adică sunt alții care vor să renunțe la avere doar ca să fie cu părinții lor, asta e invers. Da. Din aceeași categorie am 2 vorbe pentru oamenii care se duc copiii în restaurant și copiii lor fac circ. Nu e vina copiilor, copiii fac circ.
Da, așa este. Întotdeauna vina părinților. Am fost într-un restaurant zilele trecute și de obicei fetițele sunt mai cuminți. Dar în cazul ăsta era o fetiță care efectiv țopea de colo-colo, țipa într-una și părinții se uitau la ea pur și simplu așa. Nu știu ce fel de positive parenting este ăsta, dar dacă căutați un pic, sunt specialiști care confirmă acest lucru. Nu este sănătos să lași un copil să preia conducerea tribului, pentru că el nu are norme, nu are gândire, nu are logică, nu are... Și atunci, dacă tu îl lași să se dezvolte ca un animăluț, s-ar putea să trezești mai încolo că dacă vrea ceva de la tine, este în stare să treacă prin tine. Exact ceea ce vedem în cazul de la Arad. Am poate e o paralelă puțin cam forțată, dar sincer, nu cred că este normal să lăsăm copiii de capul lor. Asta cu positive parenting, sunt de acord cu ea, fără violență, fără bruscat, fără prea multe voci ridicate. Însă, mai bine să le arătăm. Chestiile astea, adică băiatul ăsta, Darius Ryan Cadem, pentru cei care Cadem cu capa, pentru cei care se uită la noi, ne ascultă de pe podcast, îl găsiți pe TikTok și oferă niște sfaturi atât de bine explicate despre psihologia copilului și ce să faci atunci când are tantrumuri, când este agitat, când nu vrea să renunțe la o jucărie dintr-un magazin, ți le explică matematic în așa fel încât să înțelegi de ce îi faci rău dacă reacționezi într-un fel de ăsta destul de comun, de altfel. Mm-hmm. Și uite, de exemplu, aici în momentul în care cade. Dacă tu ești nervos, tu ești agitat, tu ești așa, tu proiectezi asupra copilului sentimentele respective și atunci de fiecare dată când se va lovi, va avea exact aceleași sentimente. Trebuie să vorbești cu el, asta explică aici, trebuie să o întrebi dacă este ok, unde te-ai lovit, trebuie să fii extrem de calm, chiar dacă nu zine să faci treaba asta și dacă arunci o privire pe TikTok-ul lui, s-ar putea să înțelegi, cred că cel puțin jumătate din psihologia unui copil, fără să fie nevoie să te documentezi ani în șir. Sunt reacțiile normale, adică situațiile normale. Adică putem face parenting, putem să ne creștem copiii fără violență, fără voci ridicate, dar asta nu înseamnă că să duci la extrema cealaltă în care să-ți lași copilul să facă exact ceea ce crede el, pentru că el, săracul, încă nu are tot bagajul de cunoștințe și de educație și ca să-și poată controla emoțiile alea. Și dacă lași emoțiile să conducă, știm cu toții unde ducă. O lume condusă doar de emoții este o lume foarte periculoasă. Bun. Hai că gata și cu parenting-ul pe ediția de astăzi. Mai am eu una care cred că merge în topul topurilor. Asta e o mică povestioară care trebuie spusă înainte. Am încercat să o am până la secțiunea de AI. Așa. Dar... Deci, dacă cauți pe internet AI milioner, o să găsești și video-uri despre chestia asta explicative, o să găsești și texte, dar cel mai bine cauți cu Goatse. Există, dacă te-ai uitat și ești pasionat de cripto, probabil știi de Goatse Maximus. Așa. Goat, moneda Goat. E un meme coin. Acum, Goatse a venit într-o chestie foarte aproape imposibilă. Acum ceva vreme, câteva luni de zile, un băiat, Andy, cu ajutorul lui Claude Opus, a creat niște secvențe de AI-uri pe care le-a băgat într-un fel de black room. Le-a lăsat să vorbească între ele. Acele AI-uri au vorbit între ele, au avut și acces la internet, apropo, și asta e partea nasoală. Pentru că s-au dus în spate și au găsit meme-coin-urile de acum vreo 20 de ani de pe Goatse AX, niște site-uri. Dacă ai 40 de ani, ai auzit de One Man, sau cum era aia? Two Girls? One Cup? Așa. Nu căuta chestia aia la muncă pentru că e not safe for work. Goatse, iarăși, este un meme hardcore despre un bărbat care făcea o chestie perversă. Iar AI-urile au creat o monedă numit aia Goatse Maximus. I-au dat un portofel de Solana, Andy, băiatul ăsta. Au un cont de Twitter, apropo, care se numește Terminal of Truths. Aici vorbesc doar AI-urile. Asta e ceea ce scuipă AI-ul respectiv. Are deja 131.000 de followers. Odată la câteva minute. El scrie pe Twitter. Și a început să promoveze moneda respectivă Goatse. Oamenii au băgat bani în ea. Are un market cap de câteva sute de milioane deja. Iar ăștia au un portofel undeva la $1.000.000. AI-urile, portofelul de Solana ale AI-urilor are deja $1.000.000 din chestia asta. Oamenii donează acolo. Una băgat 50.000. Oamenii donează. Donează, da. Ok. Deci este o chestie de entertainment, de show, în care
Valoarea vine din curiozitatea oamenilor și divertismentul pe care îl livrează ăștia. Ăștia Deci profită... valoarea economică e din divertisment, emoție. Da, emoție. Ăștia profită de emoția oamenilor. AI-ul profită de emoția oamenilor și le ia banii. Da, dar asta nu înseamnă că AI-urile alea au creat valoare de la zero, ci un om care a folosit acele AI-uri a capturat atenția oamenilor și la schimb a obținut această valoare. Da, dar e hardcore să fii manipulat de un AI la scară atât de largă și atât de deschis. Vrei să-ți arăt o manipulare la scară largă? De către AI? Bine, pe lângă chestia cu Asia, unde există virtual... Nu, ai auzit de operațiunea Mamut? Nu, Jupiter, pardon. E operațiunea Jupiter. Avem și știre cu ea la Local News. Da? Da. Operațiunea Jupiter continuă. Peste 300 de percheziții au loc în întreaga țară. Nu ți se părea că era cam liniște pe la noi, prin România? Și dintr-o dată, în ultimele 2 săptămâni... Parcă erau 30. Acum 300, că am citit într-o știre că erau 32 de operațiuni. S-au mulțit peste noapte. Acum asta este 40. Deci eu cred că în ultimii 4-5 ani toate autoritățile de la noi s-au pregătit pentru săptămânile astea în care ne vor arăta ca la Olimpiadă ce au mai bun. Nu ți se pare că a fost foarte liniște pe la anticorupție, pe la toate parchetele în ultimii 4-5 ani? Asta e manipulare parșivă făcută de om. Da. Cu asta suntem obișnuiți. Cu aia cu AI-ul nu suntem obișnuiți. E o chestie nouă. Eu cred că oamenii care în momentul ăsta lucrează pe partea de imagine, pe campaniile electorale ale principalilor candidați de la noi, folosesc și inteligența artificială, folosesc algoritmi și sunt foarte deștepți. Și-au creat un cult bazat pe un meme-coid, o religie, cum au făcut ăștia. Eu cred că Ciolacu e o memă. Deci, The Goatsy Gospels, a deeply moving and erotic book that's also very funny. Și au scris o carte. It's going next level. E mai mișto de urmărit chestia asta, pentru că știi că în spatele lui nu există un om parșiv. Ba da, întotdeauna există un om parșiv. Chestiile astea sunt niște oglizi ale unor oameni. Și acum, nu vreau să forțez o paralelă între AI-urile lui Radu și ce se întâmplă la noi, dar întotdeauna în spate există un om parșiv. Că dacă vrei o poveste spatele foarte... cui? Spatele unui bărbat. Stă un alt bărbat parșiv. Da. Sau o femeie. Da. Și în spatele unei femei stă un alt bărbat. Și așa, Radu, adică serios. De acord. Știi cum a zis proful Borțun? Da. Sunt testoase până jos. Ne-am dus un pic în bălării. Bine ați venit la Curiosity 246. 246? E momentul să începem ediția de astăzi, nu? Da. Dar haideți să vă zic 2 vorbe despre operațiunea Jupiter. Eu sunt foarte bucuros că autoritățile de la noi s-au apucat de treabă și avem descinderi, 32 de acțiuni operative complexe. Acestea implică punerea în executare a 340 de mandate de percheziție și 65 de mandate de aducere în cauză de o complexitate ridicată. Valorile preliminare indică faptul că 25 de milioane de lei prejudicii. 5 milioane de euro. Păi 7 milioane s-au dat numai în ultima lună pentru partide. Da, astea sunt de la bugetul statului. Așa, mărunțiși. Ne-au luat banii de buzunar, hai să-i batem. Nu? Exact. În aceeași categorie... Da, exact. Cred că banii mărunțișul din buzunar, că banii de țigări erau mai mulți. Exact. Cât mai scumpe. Tot așa, în ultimele săptămăni vedem o campanie electorală foarte fake la noi și o să vă zic așa foarte scurt. A ieșit la iveală, Gigi Becali le-a dat în gât pe cei de la PSD și de la UR că sunt într-o alianță. Ori face mișto de ei. Gigi Becali a declarat că l-a rugat Viorel Hrebenciuc să-l ajute în campanie pe Simion. Ok. Ceea ce face. Ok. Sunt niște imagini cum ai Neamțu care iese cu George Simion de la palatul lui Gigi Becali și Neamțu are în mână o geantă. Ok. Și un pic grea. Așa, deci asta e una. Apoi, Marcel Ciolacu a avut... E live. E live și acum? Da, e live. Toată ziua, azi până la 8. Astăzi fiind joi, când înregistrăm noi. Ok. E la un podcast undeva. Cineva îi face microfonul. Ok. Pe de altă parte și Marcel Ciolacu, da? El se luptă ca să ajungă în turul 2 cu George Simion. Da. Marcel Ciolacu a avut o apariție săptămâna asta, după ce a fost și a mâncat iute la ProTV, s-a dus la Rock FM. Are și colaborări cu oamenii din online.
Are mai multe colaborări, da. A fost la McDonald's, după aia a fost la Friday și s-a la McDonald's, după aia s-a la Friday și a zis că la Friday a fost mai bun. Bă, McDonald's e McDonald's. Nu, îți confirm, Friday este mult mai bun. Ok. După ce tot el a spus că avem o problemă de sănătate publică, Așa. cu Coca-Cola, cu zahărul, cu astea, că să mai facem ceva cu tineretul, cu probleme, Marcel Ciolacu are apariții doar în zone unde, da, nu dă niciun interviu greu, adică peste tot, l-am văzut peste tot unde a ajuns, toate întrebările au venit așa la fileu. Da. Foarte interesant lucrul ăsta. Nicolae Ciucă apare pe la România TV, iar Mircea Joana l-ai văzut undeva? Am văzut 2 clipuri cu el acum vreo câteva ani, câteva luni. Exact. Și Deci, am văzut ceva pe TikTok că, na, se plimbă. eu cred că există cum îi spunem, un baraj din ăsta media, în care cei care au bani au reușit să captureze o parte din televiziuni, o bună parte din televiziuni. La fel și Elena Lasconi are probleme să penetreze prin barajul ăsta. Și ne pregătim de niște alegeri foarte interesante unde, la cum arată lucrurile, știm clar că Ciolacu intră în turul 2. Da. Problema este că nu știm cu cine. O să fie interesant. Mai puțin în politică, să mergem mai departe la ce ne trebuie nouă, la ce ne la interesează. politica din afară? Hai să mergem, dăm motorul repede pe afară. Vă spunem foarte scurt că după ce au negat insistent chestia asta, se pare că până la urmă trupele din Coreea de Nord ar fi ajuns până la urmă în Rusia. Dar înainte... Da, corect. Au trimis 12.000 de oameni, parcă? Da. Deci, până la urmă, serviciile de securitate din Ucraina spun că ar fi adevărat, iar secretarul apărării Lloyd Austin din Statele Unite spune că, într-adevăr, informațiile astea se confirmă și că dacă e adevărat că Coreea de Nord a trimis soldați acolo, știi că asta este un început de război mondial. Nu știu, 3.000. 3.000, dar există variante între 3 și 11.000. Sunt mai multe variante, că nu se știe exact care până sunt. Practic o mișcare care implică că Coreea de Nord se implică direct în război, pentru că asta se întâmplă când trimiți trupe. Una e să trimiți armament, obuze și drone și tancuri, da. Și alta este să trimiți oameni. Când trimiți oameni ești mult mai investit, deci clar ești aliat al respectivului. Da. Da, n-aș insista iarăși prea mult pe subiectul ăsta. Am vorbit mai multe despre ce se întâmplă în zona aia și cu Vadim Pistrinciuc. Că am fost la Chișinău la o expoziție agricolă în care am vorbit și de energie. Deci Coreea de Nord e atât de mică încât cineva trebuie să o scoate pe hartă, părerea mea. What? Problem solved. Nu e chiar așa simplu, s-au scos singur de pe hartă. Știi că noaptea nu se vede acolo când nu au iluminat public și se oprește curentul noaptea și tocmai ce și-au bubuit drumurile cu Coreea de Sud. E o țară ruptă de restul planetei. Stupid. E ruptă de restul planetei, dar este între două țări cu care n-are nicio treabă. Da, este total dependentă de China. Păi e total dependentă de China, dar este între China și Coreea de Sud. Da. Cel puțin oficial nu se înțelege cu niciuna. Da. Acum, serios, ar trebui să ridici niște semne de întrebare când nu reușești să te înțelegi cu vecinii sau cu mai mult decât câteva țări conduse de niște dictatori. Eu știu, suntem în democrație, dar realist vorbind, unele treburi să rezolvă lichidându-l pe ăla cu orgolii, multe, și care face ravagi în toată lumea, știi? Așa. S-a mai văzut chestia asta în filme, dacă tot luăm chestia aia cu bombele din filme puse în mașini, se poate întâmpla și la alte persoane, nu numai la oameni Nu știu la ce te referi, nu mă bag. Nu încurajez pe nimeni să facă chestii genul ăsta. Dar am văzut filme destule. Însă, dacă tot vorbim despre câteva știri internaționale, asta este una dintre chestiile care ne preocupă, pentru că indiferent cât de relaxați suntem noi aici în legătură cu chestiile astea, se întâmplă mișcări pe hartă. Chiar as we speak, în Rusia este un mare summit, apropo, al țărilor din BRICS. Sunt totuși 14 țări care înțeleg că au fost acolo. Nu mai fost unul, s-au întâlnit. Mai e nevoie de get together. Așa, ok, am înțeles. Au mai venit câțiva lideri acolo care să... vodcă, un grătărel, așa. Facem să fie frumos. Dar până la chestia asta, hai să mai vorbim un pic despre ce se mai întâmplă în țările din jurul Rusiei. Că Rusia spune că e o țară prietenoasă care vrea să exporte valori tradiționale și alte chestii. Problema care este că... Am crezut că este o glumă titlul. Nu. Titlu ca titlu, dar am crezut că... În fine. Așa, ia zi.
Poliția din Republica Moldova l-a acuzat pe oligarcul Ilan Shor că își folosește influența și fondurile primite de Rusia ca să conducă o rețea bine închecată de votanți în toată țara. Practic a construit un parc de distracții în Găgăuzia ca să convingă pe localnici să voteze după cum dictează Moscova. Le-a dat un party cu mâncare, cu băutură și cu distracție ca să influențeze, să nici măcar n-a fost punga cu făină și cu așa, a mers așa un pic. Le-a dat direct doar circ. Mai pe stil, doar circ, da. Da. Și inclusiv culorile, vezi că sunt acolo așa frumos. Dar, una peste alta, ruble tiribombe în Găgăuzia Land, așa se numește articolul ăsta despre care vorbim, este și o evaluare a celor de la Financial Times și e o chestie despre care am vorbit și cu Vadim Pistrinciuc, că vă spuneam la Chișinău, despre că eu m-am dus pe stradă în Chișinău și am întrebat oamenii ce interesează de la referendum, știi? Și nu-i găseam pe aia care votau împotrivă. Și mi-a zis, păi stai puțin, că nu ești unde trebuie. Trebuie să te duci în zonele astea periferice, să te duci în nord și în sud. Și Găgăuzia este o astfel de zonă. E o discuție întreagă aici și am încercat să explic un pic pe Twitter, pe X, chestia asta, că moldovenii nu sunt toți români și nu toți moldovenii vor să ajungă în Europa. Faptul că cei mai mulți moldoveni, mai ales din Chișinău, sau cei care au ajuns pe România sau cei care vorbesc românește, sunt atrași de România și de Uniunea Europeană, asta nu înseamnă neapărat că toată lumea vrea chestia asta. Și sunt oameni care în continuare vorbesc mai degrabă rusă și sunt foarte ușor de manipulat. Da. Mulți dintre ei s-au arătat nemulțumiți că li s-au promis bani și n-au primit banii aia pentru voturile lor, știi? Mai de un pic, am postat ceva, uite, astea. Și am fost efectiv acolo pe stradă și am întrebat oamenii ce vor de la votul ăsta. Nu i-am întrebat cum o să voteze, ce își doresc de la referendum și de la alegerile prezidențiale. În marile orașe, ca și la noi de altfel, oamenii sunt mai orientați către modernitate, către viitor, către chestii de felul ăsta, însă mai la periferie, cum este Găgăuzia, care nu este o zonă unde se vorbește foarte mult limba română, oamenii ăștia sunt mai ușor de înclinat într-o parte sau alta cu ceva bani, pentru că sărăcia este încă destul de puternică. Și ar mai fi ceva. Manipularea este forța acolo. Adică lucrez acum cu Bala la un material în care a luat un singur cont de propagandă de acolo de Republica Moldova. Unul singur. Că nu avem noi timp și resurse să ne apucăm să facem o scanare completă. Dar doar dintr-unul singur poți să dai seama cam care e nivelul și cum se face manipularea în zonele astea de periferie, dincolo de banii care se promit și de multe ori nici nu se dau, dar se promit, distracție în Găgăuzia Land și alte asemenea. Ilan Shor este dată în urmărire, apropo, pentru o fraudă, inclusiv aia din sistemul bancar care a depășit 1 miliard, multe chestii, multe probleme și autoritățile de la Chișinău spun că în cazul alegerilor sunt date clare pentru mai mult de 150.000 până spre 300.000 de voturi pe care au încercat să le cumpere. Adică Rusia chiar și-a dat măsura valorii acolo în Republica Moldova încercând să-și facă un avampost, că știi că ei asta fac. Da. Iau puțin din țările vecine și încearcă să își împingă aria de influență și să ducă mai departe cultura rusă prin bunăvoința vecinilor, nu? Că așa se duce cultura mai departe, cu forța, cu tancul. 20% din suprafața Georgiei este ocupată în momentul ăsta, ilegal. Au o graniță pusă cu un gard de săr, mai văzut e un material făcut de jurnalistul ăsta, Johnny Harris. E și de Johnny Harris, dar mai este una făcută de Yes Theory. Asta cu... Care a fost în Transnistria? Da. Oh, da. Foarte care mișto. Este iarăși foarte mișto, care vorbește cu oamenii de acolo și arată și, asta e la cu granița. Au ei un material legat exact de ce spui tu acolo și arată gardurile, vorbesc. 50 hours in a country that doesn't exist on a map, Transnistria. Așa, da, asta. Foarte bun. Este foarte bun materialul, chiar dacă nu este jurnalistic, dar e foarte interesant să asculți chestia asta și mai e unul care efectiv ajung acolo și le povestesc localnicii cât de nasol este să stai cu rușii la gard, la graniță și să te aștepți să vină oricând și să-ți ia casa și să spună că e a lor. Pentru că asta au făcut în Georgia, spre exemplu. Avem Georgia, avem Transnistria, avem o grămadă de locuri în care rușii pur și simplu exportă acest rusism și să vezi rânjetul lui Putin care, după faza cu Georgia, spunea că de pe urma conflictului din Georgia, Rusia s-a întărit. Adică s-a mărit.
Adică e clar foamea asta a lor de teritorii și imperialismul ăsta este de neoprit, nu-i poți opri. Oamenii de genul ăsta nu se opresc cu bunăvoință. Bun, vă încurajez să vedeți conversația pe care am avut-o încă o dată cu Vadim Pistrinciuc, dar și materialul, că sper să apucăm să publicăm până la Curiosity, în care încerc să vă arăt, să vă decodez cum se face manipularea la oamenii sub IQ-ul vostru, hai să spunem pe șleau, pentru că dacă te uiți la Curiosity, sigur ai IQ peste 80. Dar sunt mulți oameni care sunt decuplați de la informație. Care e media de IQ? Media ok? Adică... N-aș vrea să mă pronunț. Păi 80 mi se pare... De fapt, n-am nicio valoare în minte, așa că nu mă bag. Deci, la țară, în zonele alea cu informație puțină, cu sărăcie și cu educație puțină, știi unde sunt valorile tradiționale? Când ai zis proful Borțun, nu te mai dacă ești de la țară. Mm-hmm. Da? Când ai școală, trăiești în promiscuitate, în mizerie, în alcool, de foarte multe ori cei care trăiesc în zonele astea rurale sunt oameni care nu pot mai mult. Da, acolo sunt și bunicii noștri, sunt și oameni de calitate, dar hai să nu facem un loc mitic, legendar din zona rurală. Că multe din știrile de la ora 5 vin de la țară, nu din mijlocul orașului. IQ-ul crește, apropo, să știi, cu nivelul de educație și cu nivelul de informare. Da. Și inclusiv cei care reușesc să termine liceul sau facultatea, pe măsură ce mai termini încă un nivel de educație, îți crește speranța financiară de viață cu încă niște sute de mii de euro, inclusiv în România. Da. Mare lucru. Așadar, influență rusească și manipulare și chestia asta nu se va opri. Problema care este că odată ce s-au terminat alegerile din Moldova și vin ale noastre, focusul trolilor din Rusia și ale mașinăriei de propagandă o să vină mai spre noi încoace. Mai avem și chestii drăguțe. Am făcut un clip, l-am publicat mai întâi pentru membrii, vreau să le mulțumesc pentru susținerea lor, încercăm să facem și materiale un pic mai bune și mai bine lucrate, în colaborare cu colegul Bala. L-am făcut pe ăsta cu Revoluția Spațială care reîncepe. Gata, l-am găsit. Ăla-i. Și am încercat să explic, dincolo de imaginea asta spectaculoase cu Super Heavy Booster, care este până la urmă, care este miza acestui Starship, care sunt lucrurile importante de tehnologie care au apărut de pe urma SpaceX și a lansărilor Starship și Super Heavy Booster. Și vă încurajez să vedeți acest clip de doar 15 minute, care sper eu să vă injecteze cu tehno-optimism. Este unul dintre cele mai lăicuite, ca să zic așa, clipuri de la noi, are o rată de like de peste 99%, Radu. Am rămas foarte, foarte, foarte plăcut surprins că vă plac chestiile astea și mai facem dacă vi se pară folositoare. Eu cred că sunt bune să le dați share și să le mai arătați și celor care au dubii și nu înțeleg de ce se cheltuiesc miliarde pe rachetele astea. Dacă le pui așa un pic în context, cred că devine un pic mai ușor de înțeles de ce și o să devenim cu toții un pic mai optimiști în legătură cu viitorul. Și ca idee, încă nu l-am publicat încă, dar e în lucru. Chiar acum după Curiosity trebuie să fug să termin. Avem un material foarte interesant despre un nas. Interesant pentru mine. Da, și pentru mine. Mie îmi plac nasurile. Da, nasurile. Au evoluat nasurile, ceea ce mă bucură chestia asta. Au început să devină un pic mai bune, da. Dar există și anumite limitări forțate despre care am vorbit în video respectiv de pe Cavaleria. Așa că arunc o privire la clipul cu nasul. Cred că e episodul 5 deja, în care vorbesc de stocare și o să mai luăm. E o serie întreagă. La ce prețuri sunt acum la cloud? Eu mi-am pus acasă un NAS, dar mă gândesc să-l upgradez pe una din soluțiile astea noi. Și am mai văzut, spre exemplu, că am mai lansat și Ubiquiti acum unul. Cred că o să mai dau ceva la test în curând. Da, ăsta Unifier, mi se pare că nasul e gândit pentru NVR în principal. Nu, săptămâna asta au lansat un UNAS. Ăla mare? Două variante, una asta mai corporate, mai mare și una pentru acasă, pe care poți să o legi în rețea. Ai un NAS Pro cu 5 harduri. Și mai l-ai pe ăla nou cu 16. Da. Și ai Unified Drive. Exact. Nu, asta e partea de soluție. E soluția software de stocare. Soluția software, dar ai și local. Și poți să-ți faci o clonă pentru tot ce ai în Drive, în Google Drive, spre exemplu, sau în Bine, aici OneDrive. ești un pic subiectiv, pentru că folosești Unify și care, într-adevăr, sunt super ok. Dar există multe variante de NAS, ei doar acum intră pe piață și nu o să intre pe piața de consumer. Nu, că liderii pe piața asta rămân în continuare cei de la QNAP. Cine mai sunt? Și Synology. Și Synology. Da. Mai vine din spate Asus Store. Asus Store, ok. Care sunt destul de ok ca și așa, dar există un fir roșu care legă toate aceste companii. Merg la extrem cu configurabilitatea NAS-ului lor, pentru că, bineînțeles, cred că
20 de tiruri diferite, 20 de niveluri diferite unde poți să alegi. Să aibă PCI Express, să nu aibă PCI Express, să aibă 4 hardware, să aibă opțiune pentru încă 2, să aibă... Deci e un ecosistem atât de complicat. Eu cred că vom ajunge la punctul la care vom avea nevoie de astfel de NAS-uri ca să ne stocăm toate datele personale, ca să aibă AI-ul tău personal date cu care să lucreze. True. Ajungem și acolo. Tot săptămâna asta și acum o să vă încurajez să mai ajungeți pe bookniche.ro. Nu v-am mai zis de blog de ceva vreme, dar eu în continuare postez. Dacă intri pe bookniche.ro, o să vezi că am un articol despre Roborock QRevo Max V. Un nume lung pentru un robot foarte mișto, care este cel mai bun robot sub 1000 de euro și la final acolo aveți un tabel. V-am făcut eu 2 review-uri și pentru S și pentru Max V, sunt 2 variante diferite, dar am un tabel care o să vă ajute să înțelegeți mai bine cam care este toată segmentarea de pe line-up-ul Roborock, care este un fel de Apple al roboților de dat cu aspiratorul prin casă în momentul ăsta. Da, corect. Sunt lideri în momentul ăsta de piață și le-am testat așadar 2 variante medium-high. Aș vrea să mai ajung să testez și noi, dar să mai apară ceva mai nou decât T-Soft-ul ăla. Bine, la Roborock mi se pare foarte interesant pentru că a fost unul dintre primii care a intrat pe piața din România acum multă vreme și acum când te referi la un robot de curățenie, nu-i spui robot de curățenie, îi spui Roborock. Ți-ai luat un Roborock? Băi, asta e o chestie mișto, să reușești să ajungi să te identifici brandul cu substantivul. Yes. Asta și-a dorit toată lumea. Adidas, nu? Da, Cola. corect. Adidas. Da, Cola, chiar dacă e Pepsi, Xerox. Cola. La Xerox e hardcore acolo. Exact. Tocmai de aia vedeți unele companii care încearcă să captureze culori cu totul. 3 culori, cunosc pe lume. Așa. Bun, deci aruncați o privire și pe blog acolo, pentru că am informații mai detaliate și specificații de obicei, încerc să introduc chestii suplimentare, mai ales că o să avem niște review-uri, avem un review care n-a ieșit prea bine pentru iPhone 16 Plus și va trebui să vă convingeți singuri după ce o să punem și o galerie pe blog. Membrii deja au văzut clipul și vă încurajez să aruncați o privire acolo. Tu n-ai filmat cu iPhone 16 Plus la Chișinău, nu? Nu, am filmat okay. Tot cu iPhone ai filmat, cu siguranță. Da. Se vede după coloristică. După coloristică, da. Galbenă. Am filmat și cu pixelul, să știi, unele chestii de acolo. Am niște imagini foarte mișto filmate. Imaginile, dar nu interviurile cu oamenii. Ele au fost filmate integral cu iPhone-ul. Da, dar am folosit lavalieră. Aia da. Dar imaginea se vede că este iPhone-ul. Deși este ok, e curată, băi, dar nuanța aia de galben... Galbenul ăla mă omoră și pe mine. Și e în aer liber. E afară, e lumină suficientă. Nu înțeleg de ce face treaba asta. De ce face tonurile atât de calde? Pe noile variante ai chestia de tonuri și de stiluri pe care poți să intervii și să schimbi chestia asta de culori, dar să o faci manual. Am explicat asta, am un clip tot așa în lucru cu 16 Pro și 16 Pro Max în care am intrat, am făcut un deep dive în camere și acolo poți în sfârșit să rezolvi problema asta. Dar până acolo, 16 Plus, membrii deja cred că au văzut argumentele pentru care nu pot recomanda telefonul ăla, deși are niște chestii care ne-au plăcut dincolo de culoare. Știi că faptul că este roz a rupt pe TikTok. Vlad a postat un clip cu el, a sărit 2 milioane de afișări, doar că a arătat iPhone-ul roz. Deci e clar, culorile contează. Da, corect. Până să mergem mai departe, totuși trebuie să le dăm și sponsorilor noștri un pic de atenție, pentru că, după cum știți, colaborăm cu cei de la Avestor care se pregătesc de Black Friday. Și știu că mulți dintre voi vânați deal-uri bune în această perioadă și avem pentru voi un pont de pe avestor.ro. Cei de la Avestor au pregătit o chestie care se numește Descoperă prețul Black Friday. Cred că știți chestia asta dacă urmăriți deal-urile lor în fiecare toamnă. La avestor.ro deja poți să prinzi prețurile din campania de Black Friday, pentru că unele produse din site vor fi semnalate cu eticheta pentru acest produs Black Friday a început. Aceste produse au deja prețul din ofertă afișat și pot fi achiziționate pe loc la prețul din oferta de Black Friday. Pentru produsele cu eticheta Descoperă prețul Black Friday, trebuie să muncești un pic ca să dezvălui care este oferta. Cum descoperi prețul de Black Friday? În pagina produselor cu această etichetă ai un slider pe care îl poți folosi să selectezi care crezi că va fi prețul final din ofertă. Am mai făcut chestia asta în fiecare an, de obicei le cam ghicesc. Dacă îl alegi pe cel corect, vei vedea mesajul de confirmare și o să poți cumpăra produsul la prețul redus deja. Dacă greșești, indicatorul îți va spune dacă prețul este mai mare sau mai mic decât cel ales de tine și vei putea să reîncerci în 15 minute. Nu se decât un pic de răbdare. Ai încercări nelimitate, iar după ce îl descoperi, îl poți achiziționa pe loc la prețul din ofertă. Pam, pam. Foarte tare ideea. Foarte tare. Bine, au campania asta de multă vreme și cei care sunt pasionați știu.
că pentru ei o să fie un pic mai ușor de descoperit prețul, pentru că știu prețurile la produsele respective. Exact. La fel cum eu știu prețurile la anumite chestii pe care le folosesc destul de des, le vei ști și tu. Exact. Atenție, poziția de pornire a indicatorului de pe slider, acolo când vă jucați cu el, nu este un indiciu sau prețul produsului. Nu vă lăsați păcăliți, e doar o poziție standard de pornire. Da? Dacă vrei să mai afli mai multe chestii, poți să suni la ei. Mai sunt și alte produse pentru care prețul final nu este afișat. Și unele dintre ele o să apară abia pe 7 noiembrie, când se publică toată oferta de Black Friday. Să-mi încerc norocul. La ce? La chef? Ai vrut tu acum, na? Măcar un 7.000. Așa zicem toți. Sunt unele chestii pe care și noi le vânăm, pentru că mai ales eu vreau să dotez cu niște chestii de la Vestor la Casa Bucnici 2. Stai că mă pricep. Ce? La OLED-uri? Ia, ce? Ai prins o promoție? Încă nu-i public. 7 noiembrie, mai stai un pic. Păi nu ăla, dar e 108. Îl vrei pe ăsta? Oh boy. Dar asta nu e. Ok. Da. Da? Bun. Deci, încă o dată, mai e foarte puțin până la Black Friday. Abia așteptăm să vă arătăm și promoțiile noastre, dar până atunci, cam asta este mecanica pentru ce se întâmplă la Avestor. Suntem tare bucuroși că putem să colaborăm cu ei, pentru că ne bucură ce vând ei acolo. Pentru noi este ca un par de distracții. Este o cofetărie din care nu ești cu diabet. Ești doar cu deci, căști. Dacă intri acolo împreună cu jumătatea ta, oricare ar fi, poate să fie și o doamnă care este foarte pasionată de chestiile astea, încearcă să limitezi conversația, pentru că nu vei avea succes. Da. Adică ori vorbești de chestiile alea de acolo, ori mai bine aștepți. Corect. Mai avem o plasare foarte rapidă pentru Gadget Boutique, pentru că și pe Gadget Boutique vom avea ceva reduceri, dar după cum știți, strategia noastră... Care sunt astea? Nu da de gol. Ok. Ți-am arătat că se poate. Bine. Așa, mergem mai departe să vă spunem și despre Gadget Boutique. Noi facem eforturi ca pe parcursul anului să avem tot timpul preț de Black Friday. Mergem cu marjă foarte mică pentru că suntem o operațiune cât se poate de light, dar vom avea și noi niște pachete și niște mici reduceri de Black Friday. Până atunci însă poți să ochești deja câteva chestii care sunt deja reduse, câteva pachete pe care Ioana le combină toată ziua acolo și atunci ne-am gândit cum facem să vă facem viața mai ușoară, să vă puteți cumpăra un încărcător cu cablu potrivit. Și am văzut că au început să aibă succes și cablurile de la Ugreen. Nu sunt la fel de performante precum alea masive cu USB 4.0 și așa mai departe, dar sunt bune pentru încărcare. Și mai sunt oameni care îmi scriu și mă întreabă care e încărcătorul potrivit pentru noi la iPhone-uri. E bine, există un Ugreen de 20W pe care nu îl pot recomanda decât dacă îți lași oricum telefonul la încărcat peste noapte. Dacă vrei cea mai rapidă încărcare, trebuie să ții pe ala de 30, pe cel de 45 sau mai mari. Da? Foarte atent, foarte important. Însă toate cablurile merg. Avem, uite, ăsta este pachetul Entry, dacă vrei, costă 26 de lei, plus EasyBox-ul, îți rezolvă încărcătorul cu un cablu de calitate care o să-ți livreze cea mai bună încărcare pentru orice telefon, nu doar pentru iPhone, dar și pentru iPhone. Sunt telefoane însă care pot trage mai mult, care pot trage 45, 66, 100 de W și pentru alea avem încărcătoare și mai performante. Exact. Dar pentru iPhone... E un deal în continuare foarte bun, încărcătorul de 45, care poate încărca și 2 iPhone-uri de dată sau și un laptop care nu consumă foarte mult. Așadar, cumpărați cu încredere încărcătoarele noastre, pentru că deja am vândut niște sute și nu avem nicio reclamație, apropo. Din câte știu eu, la încărcătoare nu avem nicio reclamație. Nu, pentru că sunt foarte bune. Și mă uit aici pe iPhone 16 Pro Max, o să fac o poză și o să vezi aici 4,5, 30 de W Power Delivery. iPhone-ul 16 Pro Max se încarcă doar cu 30 de W. Exact. De aceea vă recomandăm încărcătorul, să începeți de la încărcătorul de 30 de W, pentru că tu vrei încărcarea optimă. Am explicat chestia asta și în review-urile pe care le-am făcut. Știu că devine o chestie importantă pentru că așa se livrează iPhone-ul. Exact așa vine în cutie, nu încape un încărcător aici. Și Samsung-urile noi. Dacă te duci pe 16 Pro și pe 16 simplu, pentru că au bateriile mai mici, alea nu trag mai mult de 24. 23. Ia uite ce scrie aici. Pam. E valabil și pentru 16 și 16 Plus și 16 Pro și 16 Pro Max. Când ne-am apucat noi de Gadget Boutique, nu credeam că o să vindem atât de multe încărcătoare și cabluri. Iată că până la urmă piața am împins acolo. Păi sunt și astea, au devenit consumabile. Cablurile se strică, se uzează, încărcătoarele se pierd. Da. Bine, le pierzi.
Mai avem însă și legere, mai avem și alte chestii și după cum probabil știți deja, mai avem și suplimente și proteine foarte bune de pe winwin.fit. Tot mai mulți băieți încep să-și cumpere și de acolo pentru că toate produsele astea sunt bune și pentru bărbați, nu că ar fi altă anatomie. Batoanele astea sunt întotdeauna o idee bună, dar mai nou niște deodorante foarte bune pe care le recomandăm chiar și dacă afară nu este foarte cald, mai ales dacă ai de gând să te urci într-un mijloc de transport, s-ar putea să ajute ca... Așa, și mai sunt și alte gustări pe care poți să le cumperi de acolo. Nu vreau să enervez pe nimeni. Apropo de deodorante, pentru că s-ar putea să existe această problemă, corpul nostru reacționează diferit. Deodorantele pe care le are aici Lorena pe site, nu le găsesc exact, nu știu unde sunt. Sunt hipoalergice. Sunt, pe lângă faptul că sunt hipoalergice, la unele persoane vei avea nevoie de aproximativ o săptămână pentru ca corpul să se acomodeze cu lipsa aluminiului din deodorantul normal. Aluminiu este practic e cel care anulează mirosul. Deci oxidul de aluminiu, de fapt. Oxidul de aluminiu, că ăla este problema. Ai răbdare cu acest deodorant pentru că funcționează și într-o săptămână cel puțin corpul tău s-ar putea să îl ia din prima, să nu fie nicio problemă. Dă-i măcar o săptămână sau 2 săptămâni ca să vezi că funcționează cu adevărat. Da. La început corpul o să înceapă să ceară, băi, stai un pic că nu mai îmi dă aluminiu. Și o să transpir probabil mai mult un pic. Mai sunt niște suplimente noi care au apărut acolo pe site. Spre exemplu, dacă te duci la nutriție, suplimente, de la Foodspring este acest zinc cu magneziu. E o combinație foarte bună între zinc și magneziu, apropo, care e foarte sănătoasă, dar mare atenție cum le luați. Și mai au și creatină, colagen vegan. Astea sunt niște chestii foarte bune pe care ea munci luni de zile să le poată să le aducă direct de la cei de la Foodspring și inclusiv burnerul ăsta de la Women's Best, scrie Women's pe el, îl pot lua și bărbații, se testează în momentul ăsta pe mine. Eu după 4 ani de sală mai am încă aici o chestie de care nu scap. Da. Cu burnerul o rezolvi. Da? Da, pentru că îți intensifică arderile. Ok. Magazinele noastre sunt făcute cu cei de la Coffee House, probabil știți deja, trebuie să-i lăudăm și pe ei pentru că așa colaborăm. Noi vă spunem despre ei ne ajută cu site-urile și vă încurajăm să o faceți și voi magazin online. Îi recomandăm deja de luni de zile și că toată lumea care a lucrat cu ei de asemenea este mulțumită. Poți să-ți faci Shopify cu ei de la 1500 de euro și ai diferite pachete în funcție de ce ai tu nevoie. Îți poți face și branding-ul, automatizarea de e-mail-uri, partea de marketing, partea de SEO, poți să-ți modifici paginile și poți să-ți legi site-ul și cu alte platforme. Asta este o chestie importantă. Da. Partea asta de elasticitate, de flexibilitate pentru magazinele astea este prea puțin apreciată. De cele mai multe ori când îți faci un magazin online, îl faci și rămâne așa, înghețat în timp. Cu Shopify el se upgradează tot timpul, mai ales că săptămâna asta noi folosim platforma Stripe pentru plăți. Ai auzit ce a făcut Stripe? Ce? Au cumpărat Bridge. Și Stripe trece pe blockchain? O să aibă inclusiv posibilitatea să treacă prin blockchain pentru stablecoins. Deci noi, fără să facem nimic în plus, vom putea să acceptăm plată cu cripto prin Stripe, pentru că multă lume se miră, spre exemplu, că atunci când intri la noi pe gb.ro și vrei să cumperi ceva, experiența de cumpărare e prea rapidă. Dai click, buy și ți se deschide Apple Pay și ai dat drumul la plată. Aia se întâmplă cu Stripe în spate și integrarea asta cu Stripe prin Shopify, cum o fac băieții ăștia, este foarte mișto. În funcție de platforma pe care ești, spre exemplu pe Mac la mine o să-mi apară Apple Pay. Da, și mie mi apare Google Pay, apropo. Dar nu pe laptopul ăsta. Exact. Și dacă recunoști pagina asta, apropo de chestia asta, cum poți să recunoști că un site e făcut, bagă ceva în coș de pe site-ul respectiv și dacă te duci la un checkout de genul ăsta, e clar făcută pe Shopify. Odată că e făcută pe Shopify, ceea ce e foarte ok, doar că este și safe și toată platforma asta, toată interfața de plată, că de-aia sunt buni băieții de la Coffee House, că ei au înțeles la ce e bine să te bagi, la ce e bine să nu te bagi. Partea de plăți se schimbă, este o bătălie imensă acolo între sistemele de plată și Shopify și-a făcut Shopify Payments. Acum scandaluri sunt și pentru Visa și pentru Mastercard, cred că. Exact. Scandaluri că au profitat de comercianți și de comisioanele respective. Stripe este un disruptor în chestia asta, dar nu pot ocoli sistemele de plată Visa și Mastercard. Și atunci, prin Bridge, încearcă să facă niște chestii. O să vedem lucruri interesante întâmplându-se, dar dacă vrei un site așadar curat, simplu, care să meargă bine și să fie future-proof, să nu te trezești că după ce ai dat mii, zeci de mii pe un site, anul viitor să-l refaci de la zero, cum am pățit noi, că așa am pățit la început. Am făcut un site pe care să-l refacem, mergi pe Shopify și colaborează cu cei de la Coffee House pe care ți-i recomandăm. Ce aveam înainte? Magento, cred că și WordPress, nu? Da.
un fel de Magento pe Cloudways și tot ajungi să plătești un abonament și mai bine îl faci pe Shopify. Acum totul e pe abonamente, let's get real. Adică sunt unii, mi se pare, care au și niște... Deci am văzut o chestie în state, mi-a stat minte. Există un ventilator din ăla de saltea, știi, care îți răcește zonele sau îți încălzește. Funcționează pe bază de abonament. Nu cred. Sau am văzut o cutie în care îți închizi telefoanele, care costă vreo $300, îți închizi telefoanele și pui timer de genul ăla. Și ai mufe de încărcare. Singurul lucru care funcționează fără abonament este încărcarea telefonelor, pentru că dacă vrei să se închidă cutia capacul și să poți să-l deschizi după 2 ore, pentru copii, de exemplu, te plătești abonament. Bă, ce stupid. Deci abonamentul există pentru orice. Pentru nu, până aici. Dar hai totuși să mai ieșim un pic din România și avem o chestie de un WTF World pentru voi, foarte scurt, înainte să mai mergem și pe tehnologie. Vă era dor de Eminem? Eminem s-a întors. Guess who's back? Bine, n-a plecat nicăieri, dar a apărut în campanie electorală și l-a introdus pe scenă. Pe cine credeți? Pe Barack Obama. Și ce s-a întâmplat acolo, Radu? Au cântat. Știi că a mai fost un scandal la un moment dat cu Eminem, că mi se pare că la un moment dat în campania electorală trecută a încercat să folosească Trump ceva de la el și i-a zis să nu mai folosească melodiile. Obama este în momentul ăsta turat la maxim pentru a susține campania. Nu știu dacă ai văzut imaginile alea de la mormântarea doamnei Kennedy. Nu. Sunt niște imagini din biserică cu Obama. Le găsești cel mai bine pe Twitter. Obama și cu Biden la mormântarea doamnei Kennedy, la Ethel Kennedy. Uite, imaginile astea. Și sunt niște clipuri video în care ei vorbesc aparte, așa. Dă-i cu video. Asta? La această mormântare, Obama și Biden au fost văzuți vorbind aparte și sunt niște ziare, spre exemplu New York Post și alții, au angajat oameni care citesc pe buze. Și se pare că Obama i-ar fi spus lui Biden că we're gonna lose it. Adică sunt niște probleme acolo cu campania și Obama a fost adus înapoi din pensie, ca să zic așa, și omul face campanie masivă pentru Kamala Harris peste tot unde se poate. Eu, spre exemplu, l-aveam pe Twitter și posta foarte rar, acum postează zilnic. Deci au scos the big guns, ca să zic așa, în campania asta, pentru că și acolo se pregătesc alegerile, mai sunt câteva zile. Lupta este puternică pentru viitorul Statelor Unite și cred că chestia asta trebuie să ne intereseze măcar un pic și pe noi, că viitorul președinte al Statelor Unite poate să decidă sau nu viitorul NATO, conflictul cu niște vecini, chestii de genul ăsta, Ucraina, o poveste întreagă. Dar în contrapartidă, Donald Trump a dat lovitura pentru că a mers la McDonald's. Ai văzut ce a făcut Donald? Dă o căutare pe... Deci stai un pic, Donald Trump a mers la McDonald's ca să muncească și a luat job. Și la noi... La Friday. Da. Și la noi. Da, ciolacul sau să cumpere de la McDonald's, dar dacă se ducea în America, avea o șansă să-l prindă pe Donald Trump să-i vândă cartofii. Ne-ai văzut imaginile? Hai, caută imaginile. Hai că sunt prea drăguțe. N-a durat mult. Oricum nu cred că a stat mult în McDonald's-ul ăla. Și-a pus șorțul și a pus cartofi. Și a făcut niște poze și au plecat, nu? Bineînțeles, dar așa se face în campanie. Acum nu poți să-i cer să stea toată ziua, să ia o tură întreagă. Da, să stea pe live toată ziua și să muncească acolo. Ia uite-l. L-a lăsat lângă... Deci acum știe și el de unde vine mâncarea. During stage campaign event, așa. Evident că e stage campaign event, dar asta este ok, se întâmplă. Apropo de chestia asta, pe imaginea astea pe care vi le arătăm cu Donald Trump făcând cartofi prăjiți, apoi punându-i în carton și vânzându-i oamenilor, să vă mai spunem o chestie. Puțin lume știe, spre exemplu, că există 2 oameni care au niște carduri de mâncare nelimitată la McDonald's. Ar fi fost o campanie mai veche pe care încă au profitat de ea. Nu. Este cadou de la fondator. Bill Gates și Warren Buffett. Și oamenii mănâncă de la McDonald's regulat. Mănâncă Warren Buffett tot timpul de la McDonald's și spune că mănâncă de la McDonald's. Da. Nu doar că au acțiune acolo, au niște carduri primite de la fondator prin care pot mânca oricând, de oriunde din lume. Wow. Tu îți dai seama cât de ieftin e chestia asta? Da. Cât de ieftin este să cumperi un om? Îi dai o bucată de plastic și zici mănâncă la mine când vrei gratis? Da. Anyway, deci unii vând la McDonald's, alții consumă de la McDonald's, alții doar... muncesc la McDonald's. Exact. Alții se îmbolnăvesc de la McDonald's, dacă tot ai deschis și știrea asta. Păi de-aia ți-am zis-o, ia zi.
Asta se întâmplă că nu gătești carnea. 10 state din Statele Unite s-au îmbolnăvit 26 de oameni, au murit unul și sunt în spital vreo 10, mi se pare, de la o infecție cu E. coli. Adică materie fecă. Bacterii. Oamenii nu se spală pe mâini, carnea nu este gătită corect și ăștia dau vina pe industria cărnii, mai nou, în chestia asta. Cu carnea întotdeauna e complicat, Exact, trebuie carne de vină. toate circuitele de carne întotdeauna sunt foarte Știi că și acolo este cumva o mafie. Da. Există o companie în Statele Unite care monitorizează prețurile valorile, câte vite sunt și așa mai departe. E o companie o bază de date care vinde datele unor competitori ca să poată să câștige aia mai mult. Să facă price matching, chestii de genul ăsta. La fel se întâmplă la banane, la cartofi, la orice. Da. La porumb. Da. Când ești suficient de mare, poți să faci chestiile astea. Tocmai de aceea, apropo, la orice fast food vei merge, nu poți să ceri să ți se facă burgerul mediu. Întotdeauna va fi well done oriunde te duci. Normele de sănătate publică nu le permit să-ți facă decât well done. Depinde acum, depinde la ce restaurant Eu am zis mergi. fast food. În fast food, da. Corect. În La fast food nu se există negociere. Da. Uite, am încercat chestia asta la Five Guys, am încercat-o la McDonald's, nu există discuție. Oriunde te duci la o chestie asta de burger, nu se oferă opțiunea de a lua medium. Se face well done tocmai din cauza de E. coli. Prăjim totul ca să fim mai siguri. Exact. În hardware, am ajuns și la segmentul ăsta, avem zvonuri despre M4. Parcă am mai vorbit un pic de M4, dar se pare că se mai mută încă o săptămână și încă o săptămână lansarea aia. Ce așteptăm să se întâmplă cu noul procesor de la Apple? Așteptăm să avem procesorul ăla pe care mi se pare că ar trebui să-l avem deja pe tabletă. Îl avem pe iPad Pro deja Așa, de ceva vreme. Da, deci da, da. există. Bine, acum au pus motor de Ferrari pe un Trabant, că iPad Pro n-are să facă cu procesorul ăla. Asta clar. Dar M4 ăsta trebuie să ajungă și pe MacBook Pro-uri, să ajungă pe Mac Studio Așa? și pe iMac. Acum iMac-ul, Mac Mini, că o să fie și un Mac Mini, Da. care seamănă mai degrabă cu un Apple TV, cu portul de USB pus pe partea din față, să aibă și el opțiune de Mac, de ăsta de M4. Mac Mini-ul este de aici, din spate, că ăsta este Mac Studio-ul ăsta grăsuț. Deci, practic, o să avem procesoare noi pentru 2 ani? Cât vreme? 2-3 ani de zile? Cât sunt lansate? Sunt lansate de ceva vreme Mac Studio și astea cu variantele cu M. Da. Toate variantele de laptopuri vor primi noile procesoare, inclusiv cel de 14 inch. Da. Și o să fie, desigur, și aici limitări în funcție de cât de mulți bani plătești pe respectivul laptop. Păi, eu stăm și mă uitam acum până la urmă care e șmecheria, pentru că avem deja procesoare foarte potente M4, dacă nu vine într-o versiune Pro sau Max... Când vinzi un produs, tu trebuie să vinzi atât hardware cât și software. Apple nu poate să zică că am făcut un update, un refresh la design. Trebuie să vină și cu performanță. Și acum pentru ei este ușor să producă procesoarele astea, că deja sunt la 4-a generație. Bine, teoretic sunt la 5-a, că a mai fost și o variantă de test înainte, cel puțin. Da. Și trebuie să vinzi, în primul rând, performanță, că asta ai vândut, și după aia sistemul de operare care vine în completarea performanței, deci pachetul complet. Acum, e necesar să vii chestia asta anual, pentru că rămâi în urmă față de ceilalți și după aia oamenii își pierd încrederea în tine. Eu nu cred că ei rămân în urmă, pentru că procesoarele lor sunt foarte performante deja. Și eu sunt rămân în urmă. Și eu sunt pe M3 Max pe asta. LM Studio rupe. Și este singura chestie care îl poate pune la muncă. Asta e singura chestie la care aud un pic ventilatorul. Da. Mă uit aici, spre exemplu, pe specificații. Ai niște limitări de obicei pe M-urile simple sau M-urile Pro la partea de memorie unificată. Da. Pe măsură ce crește, te duci în maxuri, poți sări de 36 de giga de RAM. Poți să duci la 128 de giga de RAM. Crește numărul de nuclee, practic ai mai multe procesoare în interiorul sistemului tău. Curiozitatea mea este față de M3, care era limitat la 8 nuclee CPU, 10 GPU și doar 24 de memorie unificată. Asta cu memoria unificată este încă tricky. Da. Apple o face să funcționeze datorită sistemului de operare, dar realist vorbind, memoria unificată este mai lentă decât comunicarea dintre un procesor și memoria RAM. Pe mine ce mă interesează este că sunt chestii care rulează doar în RAM.
Oricât de rapid este NVMe-ul ăla. Și ai nevoie de mult și trebuie să ți le iei pe ăla mai scump. Exact. Și cu automat cu mai multe coruri. Exact. Deci funcționează. Puțin lume știe însă că M3 este pe 3 nanometri. Este un procesor foarte performant și foarte eficient. Eficient, asta este cuvântul. 3 nanometri. 3 nanometri. Sunt tare curios ce vor face la M4. Nu cred că pot coborî sub 3. O să le țină la 3 nanometri încă mulți ani de acum încolo. Și atunci, practic, vor adăuga mai mulți tranzistori. Da. Tot Pentru că ei optimizează an de an, practic, partea de răcire și să mențină laptopul ăla în care eu l-aud pe al meu, tu nu l-auzi pe al tău. Da. Asta e ideea. Da. Asta e ideea de bază. De aceea laptopurile de la Apple țin și atât de mult bateria, pentru că procesorul respectiv știe să coboare la 5W dacă e nevoie. Da. 2W în consum. Acum, știu că nu stăm de obicei suficient de mult pe partea de hardware, dar aici trebuie să insistăm un pic, pentru că trecerea asta de la o generație la alta trebuie să aducă mai multă performanță, dar și să-i tragă din urmă pe cei care nu au mai schimbat laptopurile de 5 ani. Adică trebuie să vezi exact... 2020, da. 2020-2021. M4 s-ar putea să fie primul procesor pe ARM pentru cineva care are un Mac. Mulți vor veni de pe i7, i9. Da, am văzut oameni care folosesc variante de acum 10 ani de Mac-uri și sunt mulțumiți de ele. Exact. They work. Trebuie să vadă poze pe ele, trebuie să facă niște prezentări și cam that's it, să navigheze pe internet. Pentru aia folosește în mare parte lumea laptopul. Da. Mai este o chestie importantă. Din ce citesc eu, din ce am mai spus și ce de la PCMag, care au mai testat un pic diferențele între M3 și M4, îi spune așa că M4 suportă și tandem OLED. De ce oare? De ce ar să fie? De unde vine diferența asta? Că noi am testat recent ceva pe tandem OLED. Diferența vine de la performanța procesorului grafic. Odată ce adaugi pixeli, atunci ai nevoie de mai multă procesare grafică. De aceea când îți pui 3 monitoare, de exemplu, PC-ul tău sau laptopul tău, că acolo se vede diferența, multele laptopurile noi se mândresc că suportă 3 monitoare. Da, când o să conectezi 3 monitoare 4K, e ok, vor funcționa. Dacă te-a pus să faci chestii pe el, o să vezi că este cam cumva îngropat, pentru că el trebuie să trimită câte 8 milioane de pixeli pentru fiecare monitor. Exact. Și la partea de procesare neurală, M4 suportă până la 38 de teraflops, TOPS, față de 18 pe M3. Deci este o creștere de peste 2 ori. Pentru AI va fi important dacă vrei să urlezi chestii locale. Alea sunt relativ ușor de adăugat din punct de vedere, iarăși, procesare paralelă. Acolo sunt ușor de adăugat nuclee. Da, dar pe M4, uite, ai ray tracing iarăși. Și mesh shading. Da, astea le folosești probabil la chestii mai tehnice, că acum... Sau gaming. Să fii realiști. Câte jocuri sunt care funcționează pe Mac? Încep să se mulțească. Eu sper să devină și mai multe. Asta ziceam și cu 5 ani de zile. Așa am zis întotdeauna. Uite. Câte sunt? Astea toate jocurile? Pe bune? Bă, acum mulți dintre noi se joacă la 2 jocuri. Sunt mii pe Steam. Da, corect. Deci una e să ai 10 și una e să ai mii. Mac-ul nu este pentru gaming. Dar poți să te și joci un pic câteva dintre jocurile astea care sunt cele mai populare. Corect. Resident Evil și Final Fantasy, Disco Elysium, Deus Ex, Tomb Raider. Da, și cam atât. Auzi, dar n-am mai vorbit noi de OnePlus 13, tot întârzie. Ce se întâmplă? Păi, 13 nu e cu noroc? Vrem un telefon foarte... Ba da, 13 e cu noroc. Nu e cumva numărul fatidic? Adică lipsesc etaje numărătoare la lifturi în Statele Unite și mi se pare lipsesc vagoane, locuri în avioane. China, Coreea și Taiwan ignoră complet numărul 13 la unele telefoane. Mi se pare că... Sunt tare curios dacă o să-i spună OnePlus 13 sau dacă se vor juca cu chestia asta, pentru că ne așteptăm ca până la sfârșitul lunii să fie lansat în China OnePlus 13 cu o lansare globală abia la începutul lui 2025, se pare. Poate, pentru că nu mai știm sigur. Avem și problema asta că nu mai știm sigur. Exact. Că s-ar putea să nu mai fie lansat în Europa. S-ar putea să coste iarăși un pic mai mult decât OnePlus 12, pentru că ar trebui să vină teoretic cu 16 GB de RAM și cu 512 GB de stocare. Adică să sară de 800 de euro care ne-au obișnuit. Da, pentru că și OnePlus 12 a venit cu 12 GB și cu 256. Dar în afară de poate un senzor nou de amprentă, poate o tehnologie de display care să îi oferă o luminositate mai mare și eventual niște culori diferite, se zvonește că nu o să fie diferență majoră între 12 și 13.
Acum, serios, cu o baterie de 6000 și încărcare la 100 de W, ăsta va fi telefonul pe care nu o să stai niciodată să-l bagi la priză decât 10 minute înainte să pleci de acasă. Exact. Iarăși o chestie bună care ne interesează pentru că face parte din grupul cu Oppo și din câte înțeleg eu, Oppo, grupul respectiv, încearcă să împingă mai mult brandul Oppo în Europa și OnePlus să rămână ușor, dar sigur, mai degrabă pentru Asia. OnePlus are mare succes în India pe modelele de buget, dar în Europa are și niște probleme de licențe cu războiul ăla cu Nokia și cu tot felul de povești despre care v-am mai povestit. Da, tocmai de aceea probabil compania se reorientează și își trimite telefoanele pe care nu le poate vinde foarte bine aici în alte țări. Unii trebuie să pună thumbnail-uri pe... Nu? E greu să spun, știi că unii trebuie să pună poze atrăgătoare pe copertă și noi suntem printre ei și dacă unii trebuie să pună chestii atrăgătoare, noi punem iPhone-uri pe thumbnail, așa că haideți să vă arătăm niște culori interesante pentru iPhone 17 Pro. Mai avem un an până când o să vină, dar oare merită să-ți amâni cumpărarea unui telefon pentru a-l avea verde? Discuția asta cu oare merită să-ți amâni achiziția lui iPhone 16 vine strict de la faptul că iPhone 16 nu a venit cu tot AI-ul la pachet. Da. Și că l-au anunțat mult mai târziu, așa că unii oameni zic, bă, da, mai bine cumpăr următorul, că poate vine cu tot cu AI. Da, și ce mi se pare mie ciudat este că după ce mi-a făcut update-ul la macOS, mi-a venit iPhone Mirroring, deci l-au lăsat în pachetul de update pentru regiunea asta, doar că atunci când vrei să-i dai, unable to connect to iPhone Mirroring is not available in your country or region. Și dacă trec evident pe Apple ID de state, în regiunea asta funcționează. Nu, why, de ce? Care e motivul pentru care limitezi o funcție de genul ăsta? Înțeleg aia cu AI, dar asta cu mirroring-ul pe bune? Adică tu folosești rețeaua ta proprie între PC și telefon. De ce nu te lasă să-și faci la telefon mirroring? În același motiv pentru care nu ai Apple TV Plus și alte servicii, o grămadă de chestii pentru care plătești. Adică încă de acum 3 ani de când mi-am luat iPhone, scria frumos că am acces la Apple TV Plus și nu mi-am putut folosi beneficiile. Dar nu mi-a vândut iPhone-ul mai ieftin pentru chestia asta. Așadar, da, merită să mai aștepți, cel puțin pe ultima generație de iPhone-uri, varianta scurtă asta este, îți le iei pentru culori. iPhone roz, dacă vrei, procesor un pic mai rapid, un pic mai multă eficiență, dar funcțiile de Apple Intelligence seamănă, mai ales că și Apple vorbește tot mai puțin despre partea asta de AI pe telefoanele lor, au chiar dubii să le detalieze, dar ajungem și acolo. În altă ordine de idei, există un alt sistem de operare care va veni pentru dispozitivele de la Huawei, Harmony OS Next, care cred că e deja la versiunea 5 sau 6, pentru că au galopat în ultima vreme. Da. În poza aici se vede un display foarte mare și frumos, care poate să fie o tabletă. Poate să fie orice. Poate să fie trifold-ul respectiv. Nu, o să fie o tabletă. Telefonul e aici mai jos. Și care să fie practic tot ecosistemul pentru căști, pentru smartwatch-uri, pentru telefoane și tablete. Laptopurile rămân pe Windows. Deocamdată. Da. O să avem, bineînțeles, identitate nouă, opțiuni noi, refresh screen nou, partea de securitate o să fie îmbunătățită, comunicarea dintre dispozitivele o să fie îmbunătățită. Practic, Huawei a reușit să construiască un ecosistem de la zero în doar 5 ani. Cam asta e. Da. E flip-ul lor. E flip-ul lor, da. Da. Apropo de Huawei, că trebuie să vorbim și de asta, că mai sunt oameni care încă mai cumpără, nu mai rup norii ca altă dăți. Am văzut că și Marchez a testat Trifold-ul, Z-Fold-ul ăla, pe care și noi am vrea să punem mâna. Toată lumea se uită gură cască la tehnologia în continuare de la Huawei, care rămâne semi-banat, să zicem așa, în afara Chinei. Eu chiar, uite, mă joc de puțină vreme cu un GT5 Pro, care a început să-mi placă. Are informațiile despre somn și despre așa mult mai detaliate decât ce foloseam înainte. Și ăsta îmi spune că am dormit prost, de exemplu, și noaptea asta. Da. Ne-au mai întrebat oameni de ce tot recomandăm noi ceasurile de la Huawei, pentru că pur și simplu ne-au venit la test, le testăm și confirmă în continuare că ei avansează. Tu ai fost la centrul lor de cercetare. Nu poți să te bați cu un ceas care costă 300 și ceva de euro în varianta Pro, că celălalt e 200 și un pic, care chiar face chestii. Să arate bine, să facă o grămadă de chestii și chiar să fie precis în măsurători.
Uite, Nu eu prea am ai avut cum. recent acel test cu Watch de 2 și în continuare nu a venit nimeni să mă contrazică când am spus că este cel mai avansat pe partea de monitorizare a inimii. Nu există un alt ceas care să-ți ofere ce a pus Huawei pe un singur ceas. Acel review cu Watch de 2 vă încurajez să-l căutați la mine pe YouTube pentru că mie mi se pare este un shut-up and take my money pentru oricine a depășit o anumită vârstă la care trebuie să-și monitorizeze sănătatea inimii. Am zis și eu în clipul de pe Cavaleria, pentru că am și eu unul cu el. Am fost curios să mă joc cu el. Este un ceas care pur și simplu îți va face ceea ce ție teamă să faci. Ia spune, George, cât ți-ai măsurat ultima dată tensiunea? Aparatul este aici, tu vin fiecare zi aici. Da. Când ți-ai măsurat ultima dată tensiunea? Când am testat Watch de 2. Aha, deci acum 2 săptămâni, 3? Exact. Vezi? Și Uiți, îl ai aici și uiți de el. Acest Huawei Watch de 2 care are inclusiv monitorizarea tensiunii, l-am dat lui Florin Cușbă și în clipul pe care l-am filmat cu el o să-i vedeți reacția lui autentică, cum a rămas gură cască când a descoperit că el se știa bine sănătos rachetă și având o perioadă mai stresantă, că a avut niște probleme personale, le-a văzut afectându-i sănătatea inimii. Uh-huh. Și s-a hotărât să ia mai ușor. Bă, astea sunt chestii pe care le poți descoperi înainte să devină o problemă. Și i-am fost recunoscător lui Florin că a fost absolut sincer și am zis, sigur că vrei să spui toată chestia asta, să-ți arăți? Și zice, da, nicio problemă, for science. Da, for science. Așa că dacă vreți să înțelegeți care e faza cu ceasurile astea cu ABPM, în continuare clipul ăla este foarte util acolo și încă o dată ce vă spunem în momentul ăsta nu ne-a obligat, nu ne-a plătit și nu ne-a rugat nimeni să vă spunem despre ceasurile astea. Pur și simplu aici, ăsta este nivelul tehnologic unde suntem și trebuie să dăm și celor de la Huawei atenția pe care o merită atunci când livrează hardware de calitate, dar și software bun pe ceasurile astea. Da, apropo de software, singura chestie pe care într-adevăr nu poți să o faci direct de pe iOS, pentru că am văzut un comentariu la review-ul ăsta și au dreptate, este să-ți downloadezi aplicații sau fețe de ceas. Dar poți să faci chestia asta foarte simplu de pe un telefon cu Android și apoi îl deconectezi după aia și îți rămâne configurat pe iOS. Okay. Sau poți să faci o mașină virtuală, există un Android emulator, îți instalezi Android-ul pe laptop, indiferent că ai un Mac sau nu, și îți iei aplicațiile de acolo. Ok. Da, asta e limitarea pe care o au, din păcate. Mie mi-a plăcut integrarea cu HealthKit, faptul că poți să vergi toate informațiile în aplicația de la Apple. Și asta iarăși mi se pare o chestie foarte folositoare. Între timp, în MSL Cup 2024, Messi o să aibă o cameră pe piept și o să fie și el live pe TikTok ca să vezi fiecare gol și fiecare mișcare a picioarelor. Îmi dau seama că feed-ul ăla o să fie ceva de genul ăsta, știi? Mă, nu, că la câtă stabilizare avem mai nou pe camerele astea, s-ar putea să fim surprinși. Da, s-ar putea. Așadar, pe 25 octombrie, noi înregistrăm pe 24. Caută Messi Cam. Messi Cam. O să fie pe TikTok Live și pe Apple TV, apropo. Uh-huh. O să fie interesant. Major League Soccer, live cu Messi pe TikTok și... Mamă, deci dai seama, toți cei care o să dea tackle sau cu care o să facă hei la cameră, nu? Da. Da. O să fie distractiv. Tare. Dacă ești fan al free speech-ului și trăiești în Turcia, mai vine o lovitură așa dar peste ceafă, Discord nu mai e disponibil. De ce? Pentru că s-au certat turcii cu... Discordul este cumva... S-au certat cu Twitter. Da, s-au certat cu... Discordul e cumva cum era Twitter la început. Uh-huh. Îi zicea un stat, vreau să îmi dai acces la toate datele tale. Și ăsta spuneau, nu, îl interzicem. Interziceți-l. Și cam atât. Asta e discuția simplă dintre ei. Nu vor să le dea acces la date, nu vor să le dea acces la oamenii care folosesc Discord-ul. E o platformă destul de măricică și nu pot monitoriza ce se întâmplă acolo. Și atunci i-au acuzat că... Abuz sexual și obscenitate asupra copiilor. Exact. Normal. Știi cum e? Au dat report exact cu chestia aia mai nasoală pe Facebook sau pe platforma respectivă. Da. Atunci când nu-ți convine. Dar uite, vezi că nimeni nu se mai plânge, nicio instituție nu se mai plânge de ce se întâmplă pe Telegram în ultima perioadă. S-a rezolvat tot acolo. De când cu Franța. Turcia, oricum are problema asta, a avut-o și cu Twitter, YouTube, cu Facebook și cu Instagram. Da. Cu toată lumea.
Și acum ce are în comun Turcia cu alte țări unde sunt probleme de exprimare? Un lider la putere de 20 de ani. Aceeași problemă peste tot. Unde Coreea vedeți? de Nord match? Coreea de Nord, Egipt. Rusia. Turcia. Genul ăsta. Am înțeles, stai mă, că acum am înțeles de ce au făcut ăștia alianță. Se cunosc de mult, mă. Rău pe care îl cunoști? Răul pe care îl cunoști, da, este... Nu știu cum e zicala, dar... Mai bine rău cu rău, dar mai rău fără rău. Asta e o vorbă românească stupidă. Serios? Da. Este o vorbă românească. Nu știi E asta? stupidă. Rău cu rău, dar mai rău fără rău. Adică, de ce să schimbi când poți să stai așa? Pentru că noroiul pe care îl cunoști îți este familiar. Exact. Și drama aia deja ai învățat să o trăiești în fiecare zi. Și mai am una și mai dură. Ia zi. Asta e de la Țifui. Pute, dai călduț. Da. Asta are atât de multe straturi. Atât de multe straturi. Bun. Honor anunță Magic OS 9. Asta știi de unde? Ca și mică mențiune. Asta vine în paralel cu problema pe care avem noi oamenii, în general, românii, cred că și în altă parte se întâmplă treaba asta, în care dăm foarte tare căldura pe timp de iarnă. Pentru că ne-a fost frică când eram mici și am asociat chestia asta cu faptul că eram săraci. Da. Pute dai călduț. Da. Și nu deschidem geamul. Ba da, îl deschidem larg. După Păi nu că prăjim acolo în bucătărie. Ne intoxicăm, clar. Da. Honor anunță Magic OS 9, pentru că și Honor are un sistem de operare relativ nou. Bazat pe Android 15. Da, aici se poate cu Google Play, deci practic este un overlay peste Android-ul de bază și o să vină mai rapid decât alți producători cu Android 15 pe telefoanele lor, ceea ce este iarăși foarte tare, pentru că Honor nu avea chestia asta, el venea undeva 7, 8, ceva de genul ăsta. Asta în condițiile în care pe Pixel Samsung 9 Pro XL încă nu am Android 15. Samsung a fost devansat apropo de chestia asta. Fantastic. O să vină Asus, o să vină Oppo, OnePlus, Honor și abia apoi vine Samsung, din câte am citit. S-ar putea să greșesc. Da. Asistentul vocal Yoyo din China este acum un fel de AI helper. Dar doar în China. Dar doar în China momentan. E similar cu transformarea lui Google Assistant în Gemini. Poate înțelege nevoile utilizatorilor, descompune sarcini, zice aici traducerea, și operează independent resurse și servicii terțe. Acum, faza care este? Că începem să auzim despre aceste action models și ei spun așa că vor pune pe el un LAM, acest Large Action Model, care execută comenzi în loc să răspundă doar cu cuvinte. Și ne v-am arătat chestia asta, deja de vreo 2 generații, Honor tot testează și v-am arătat acel Magic Portal. Da. Și eu am anunțat în review la Honor Magic V3 că mă întorc pe Android și mă întorc pe pliabilul ăsta, care are aceste acțiuni, dar cred eu combinația asta cu un LAM de felul ăsta poate să introducă mai multă intuiție, pentru că simt că anumite chestii pot fi optimizate din felul în care plimbi o poză sau un text dintr-un ecran în altul. Și apropo de chestia asta, pentru că ai AI pe telefon, Honor o să insiste foarte mult pe deepfake prevention, ca să nu apară probleme de genul. Nu te-a pus să creezi tu deepfake-uri pe telefonul tău și imaginile respective să poată fi marcate ca fiind create pe telefonul respectiv, cu ID-ul respectiv, din rețeaua respectivă, din țara respectivă, ca să poți să faci trace la el, să poți să-l urmărești. Să-ți dai seama dacă imaginea aia este venită cu intenție sau nu. Foarte tare. Adevărul că acest timestamping, acest hash pentru fiecare fișier care de unde a plecat, cred că va deveni important, pentru că, încă o dată, așa cum am încercat să explic în clipul la care am lucrat cu Andrei Bala, sunt foarte multe clipuri de cheap fake. Da. Ai de cheap fake? Da. Sunt clipurile la care umblă pe internet acum cu... sunt foarte multe cu MrBeast, în care sunt așa blurry un pic, scrie un text, MrBeast dă 10, 15, 20.000 de dolari gratis, nu știu ce. Le-ați văzut și voi, au 0 view-uri, dispar repede, dar sunt multe, pentru că sunt făcute automat. Exact. Dacă tot vorbim despre deepfake, și cei de la Meta... Sau alea cu tine, apropo. Aoleu, cum stă alea cu mine? Dați report. Nu v-am vândut niciodată nimic, în afară de chestii de pe GB, adică le luați singuri, dar nu vă vindem informații, cursuri, chestii de genul ăsta. Modul de report de pe Facebook și Instagram este atât de infect, încât eu, a cărei persoanei, a cărei imagini este furată de chestia aia cu... cum îi spunem la prostia aia? Asta. Uite.
Uite aici. Deci, acest Plinko, nu? Plinko. Căcatul ăsta de Plinko, evident n-am nicio colaborare cu ei, îmi folosesc imaginea deja de luni de zile și am dat report de nu știu câte ori. Procesul de report este foarte greu, foarte greoi și aproape niciodată nu reușesc să-l termin. Da. Și acest Plinko funcționează legal în România în continuare. Da, nu... Dacă ai o adresă aici legală, poți să le dai rapid un report ăsta, prin legislație. Outside de România trebuie să se supună regulilor din România. N-au nimic în partea asta. Contacte, uite cum să duci la contacte. Ești la contacte, nu? Ăsta e un site fake. Deci, dacă vedeți orice fel de reclamă în care vă recomand să vă faceți venit pasiv sau Plinko sau Spanac din ăsta la tavă, nu sunt eu, vă rog frumos, dați report pentru orice credeți și știți voi că merge. Dați report masiv la astea cu Plinko, pentru că sunt o porcărie sinistră pe care eu nu o pot opri și nu sunt singurul care pățește chestia asta. Dar poate că Meta, care îmi face mie viața foarte grea când eu de luni de zile încerc să opresc acest fake care fură oamenii de bani, dar Meta face bani din reclamele astea de la Plinko, înțelegi? Pentru că banii pe care Meta ia din reclamele plătite de Plinko sunt suficient de valoroși încât să îmi facă mie viața grea să nu le pot da report. Și 5% din postările din Twitter momentan și Instagram, 25% sunt reclame. Da, și ei, cum să zic, sunt disperați după banii aia pentru că Mark Zuckerberg, ca să-și facă iahtul la mare, a avut nevoie de niște încasări și atunci banii au venit și de la Plinko. Bunkerul e problema. Acolo se îngroapă mulți bani. Dar poate că această știre pe care o să vă spunem acum o să-mi facă și mie viața mai ușoară și o să păzească niște oameni de aceste fake-uri, pentru că cei de la Meta promit să înceapă să folosească recunoaștere facială în lupta împotriva acestor celebrity investment scam ads. Bă, pe bune, îmi știți fața de ani de zile. Chestia aia cu recunoașterea feței tale pe platformă o au de ani de zile. Și nu au de pe platformă, au din telefonul tău, pentru că au acces probabil și la chestia aia prin aplicația aia care scanează tot. Au anunțat acum niște ani de zile că să poți să te recunoști automat. Sunt atât de mulți oameni care s-au plâns de chestia asta și eu sunt doar unul din România. Bă, dar sunt zeci de mii. Se spune că sunt vreo 50.000 de persoane publice și că ei spun că vor începe testarea cu un grup de 50.000 de persoane publice pe bază de opt-out. Adică te bagă automat în chestia asta și poți să ieși tu dacă vrei. Și promite o detectare și o eliminare rapidă a reclamelor înșelătoare în timp real, mai rapid și mai eficient decât valorile manuale. Deci, practic, te bagă în programul ăsta ca să scaneze fața constant cu acordul tău și după aia ieși tu, dacă vrei, după aia ulterior. Da. Aiurea. Hai deja evident, ei știu chestia asta. Fața mea și când dormeam mai fața mea probabil. Meta se face ceva în legătură cu chestia asta pentru că banii de pe reclame sunt prea buni să renunțe prea ușor la ei. Și mai nou AI-ul face bani de pe urma oamenilor și o să poată să investească în reclame, nu? Exact. Și serios acum, ei nu vor face chestia asta decât dacă scandalul și presiunea celor ca mine devine atât de mare încât, trebuie să facem ceva în legătură cu asta. Sau ajunge chestia asta în Senat undeva și se discută la nivel înalt și atunci sunt chemați la audieri și atunci spun că vor începe să se gândească mai atent la treaba asta și vor fi mai atenți. Da. Da. Mm-hmm. Da. Apropo, folosește cineva Google Messages pentru că, nu știu dacă știți, dar dacă aveți un Android, mai ales dacă îl folosiți cât mai curat, se amestecă cu funcția de SMS. De ani de zile. Iată, acum există avertismente pentru conținut sensibil, pentru imaginile care pot conține chestii not safe for your age sau muncă. Dă enable la spam protection la mesaje, dă la apeluri enable la să-ți blocheze numerele necunoscute, eventual numerele considerate spam. Mie mi-apare când este spam, mai sună din Kuwait, din Africa, din UK, de peste tot și mi-apare acolo possible spam. Îi dau ignore și gata. Hai să mergem mai departe un pic și la Apple, care Apple se arată concerned. Ce înseamnă? Asta făzea cu îngrijorați. Preocupați. Da, preocupați. Adică s-au gândit o dată la chestia asta la bere și după aia au uitat că a avut altceva de făcut. Da. Întrebarea este, la care încearcă să răspundă cei de la Apple, și doar Apple ne poate răspunde la întrebarea asta, este ce este o fotografie?
ei se gândesc mai atent dacă cumva, asta e legată de faza aia cu AI-ul care nu mai vine. Sau vine târziu, ca să nu fiu foarte... Practic, Apple încearcă să ne convingă că e mai bine să mai amâne chestia asta de Apple Intelligence până să lămuresc ei ce este o poză. Și dacă este natural ca tu să poți să scoți elemente din fotografia respectivă, cum ar fi un copac, ăia care stau în spatele tău în timp ce faci poze la Turn Eiffel și așa mai departe. Da, practic ei își pun niște probleme morale pe care restul internetului nu și le mai pune. Partea de modificare de poze este deja la ordinea zilei și acum nu știu într-adevăr dacă noi procedăm corect sau ei procedează corect, însă una este cu modificarea de poze, alta este cu chatbot. Plecat? Think different? Ei gândesc diferit? Da. E motoul lor, da? Să gândească diferit, să se mai gândească și la partea asta emoțională, fictivă, a artei. Da. Nu mai avem artă de... Adică partea asta cu să scoatem obiecte din fotografii, dacă este o chestie ok sau nu, păi mă scuzi, trebuie să discutăm acum 20 de ani, de pe vremea lui Photoshop. Exact. De-aia a fost și inventat Photoshop-ul, ăla a fost scopul lui principal, să poți să scoți obiecte. Da. Manual, greu. Dar Craig Federighi, care este unul dintre cei mai importanți oameni de la Apple, mai ales pe partea asta de programare, într-un interviu la Wall Street Journal a vorbit despre chestia asta cu protejarea intimității și eliminarea de obiecte din fotografie și întreabă dacă este ok și este moral și este sănătos să scoatem chestii din poze. Știe chestia asta, cred că și Paint-ul mai nou, știe și Canva-ul, știe orice software pe care îl găsești. Există remove background, nu știu ce, BG, de ani de zile. Sunt o grămadă de unelte gratis care fac chestia asta. Da, Canva și-a făcut un nume din faptul că poți să faci modificările astea foarte ușor. Dar noi o facem fiecare dată la Curiosity, scoatem... Din asta constă thumbnail-ul de pe Curiosity, scoatem fundalul de pe multe dintre obiectele despre care vorbim. Evident, că altfel nu funcționează. E bine, Apple încearcă să ne convingă că ar trebui să păstrăm cumva sfințenia fotografiei ca un instantaneu. Da, sunt de acord cu chestia asta. Ar trebui să avem pe fotografiile originale o ștampilă de original. Pasionații poate să-și cumpere camere pe film, da? Developezi pozele și mergem mai departe. Există o lume pentru toți. Da. Dar ideea este că ni se pare foarte stupid să te legi de chestia asta din moment ce AI-ul tău întârzie să apară pe telefoanele pe care ai promis că o să vină. Da. Hai să mergem mai departe. La una dintre companiile mele favorite când vine vorba de inteligență artificială, v-am spus de ei de la început, încă dinainte să devină celebri. Toți ăștia sunt în spate și la contul de Twitter. Bineînțeles. Unul dintre cele mai șmechere motoare, să zicem, de inteligență artificială, dacă vreți să le ziceți așa, este cel de la Anthropic, se numește Claude și Claude tocmai ce a primit săptămâna asta versiunea 3.5 Sonnet. Și Sonnet este modelul lor cel mai deștept în momentul ăsta, care deja începe să facă chestii. Mai nou, poate să facă chestii. Asta este important, nu doar să-ți spună chestii. Exact. Adică poate să-ți facă booking-uri dacă îl lași la călătorii, să-ți completeze formulare online, care sunt deja deschise în alte pagină, cu permisiunea ta, desigur. Ce mișto este să faci treaba asta cu AI-ul, de când ai deschis o grămadă de chestii. Noroc că ne mai ajută Chrome-ul pe partea asta, că a salvat adrese, carduri și chestii de genul ăsta și doar le dai copy-paste, știi? Exact. Dar sunt multe formulare care pot fi completate și care trebuie completate online și unde nu ai un precedent, ca să spun așa. Iar aici ea o să te ajută și, practic, ăsta este viitorul pas prin care inteligența artificială ar putea să elimine și anumite joburi din astea statice, repetitive. Am mai zis chestia asta și cu asta, dacă rămâneți cu o singură chestie după acest episod de Curiosity, rămâneți cu imaginea asta în minte. Dacă jobul tău este să stai în spatele unei tastaturi și să faci chestia asta... Operator de date. Think again. Operator de date, îi se spune. Exact. E plătit cu operator salariu. introducere date. Da, este plătit cu salariu minim și este cumva, companiile îți vând jobul ăsta ca și o intrare în firma respectivă fără să ai experiență pentru ceva anume. Găsesc ei după aia cumva unde să te repartizezi în funcție de ce înveți acolo. No, jobul ăsta o să dispară pentru că o să fie făcut de un AI. Mai mult decât atât. Dincolo de operatori introducere date... Asta e că ăsta e jobul cel mai bine plătit e unul dintre joburile foarte bine plătite la stat, nu? Da. Că operatorii de date sunt practic rudele, care nu știu neapărat. Da, sunt sinecurile. Așa. Peste nivelul ăsta vin analiștii de date.
Problema care este că în momentul acesta, Claude este peste nivelul ăsta, este la nivelul la care și râșnește informația și îți dă răspunsuri. Pentru că, din nou, ce auziți aici este, e ca cum vă spune la cripto, nu investiți decât banii pe care sunteți pregătiți să-i pierdeți. E bine, ceea ce vă spun acum nu este științific, nu este garantat, dar vă încurajez, de dragul științei, să testați ceea ce vă spun. Să încercați măcar să folosiți ChatGPT sau Claude. Cum ar fi? Intrăm pe claude.ai. Așa. Eu intru pe ChatGPT. Așa. Și pur și simplu luăm orice fel de Excel, prezentare, document, orice fișier îl ai de la muncă. Stai că am făcut eu așa. L-am pus să transcrie o subtitrare pe care am luat-o de pe YouTube, pe care YouTube a făcut-o automat. Și a făcut-o slab. Și acum mi-a dat subtitrarea completă, fără timecode-uri, corect, gramatical, fără niciun fel de probleme, în doar câteva secunde. Problema care e? Eu m-am dus mai departe. Am băgat și din nou, nu vă încurajez să faceți chestia asta și să luați în serios răspunsul. Așa. Doar de dragul științei am încărcat analize de sânge, analize medicale, fotografii și tot felul de lucruri. Băi, și nu a greșit. Eu n-am avut curajul să fac treaba asta, nici m-am gândit. Și nu a greșit. Îmi bag și analizele de sânge. Și nu a greșit. M-am dus după aia la doctor și mi l-a confirmat. Scary shit, pentru că pur și simplu la una dintre analize, spre exemplu, era o chestie legată de colesterol. Dispare și medicul de familie? Nu. Trebuie să-ți facă cineva injecția aia. Okay. Da. Dar vă dau doar un exemplu foarte simplu. E banal să zici că încarci analizele și să uită în ele și îți ia pragul de sus și pragul de jos. Și zici că ești între ele sau ești sus sau jos. Abia mă abțin să fac chestia asta acum. Problema apare în momentul în care îi spui, în baza noilor cercetări în domeniul colesterolului, evaluează dacă acest colesterol mărit este periculos pentru acest pacient în acest moment. Pe mine. Aveam colesterol un pic mărit. Și mi-a zis, pe baza ultimelor cercetări în domeniu, într-adevăr, colesterolul este în limite normale pentru că este echilibrat de așa și dacă ai acest stil de viață și această dietă, ești în regulă, nu trebuie să iei statine. Gândiți-vă, nu știu dacă știți cam câți bani face industria statinelor. Majoritatea pensionarilor, inclusiv din România, sunt pe statine for life. Nu mai am cuvinte. Cei cu IQ peste 80, cred că am înțeles ce am vrut să zic aici, jucați-vă cu chestiile astea, testați-le și după aceea validați lucrurile astea cu un medic. Dar eu am luat analizele unor oameni în vârstă și doar le-am analizat separat. Și am pe cineva din familie care se duce, spre exemplu, săptămâna viitoare la un consult avansat pe baza unei analize pe care mi-am făcut-o. Am băgat pe Claude, pe ChatGPT și pe Gemini. Am băgat pe toate. Ok, hai să vedem. Și am combinat răspunsurile și se suprapuneau 95% și am zis, uite, asta e ceea ce îmi spune mie AI-ul, du-te mai departe la medic și întreabă. Și vom afla luni dacă a avut dreptate sau nu. Hai să facem. Cu toate astea am niște chestii, spre exemplu, pe care le investighez acum, la care încă nu am răspuns. Pentru că unele chestii nu se văd în analize. Da. Ai nevoie în continuare de medici buni și am fost să văd medici și n-am nimic grav, nimic care să mă îngenuncheze, ca să zic așa, pur și simplu nu fac mentenanța regulată, că I'm not getting any younger. Da. Dar vă încurajez să aveți grijă de voi și să folosiți toate uneltele pe care le aveți la dispoziție, însă nu evitați mersul la medic, pentru că doar un medic îți poate face o recomandare competentă pentru chestii pe care să le bagi în tine sau să le scoți din tine. Și pe de altă parte nu amânați aceste chestii, pentru că săptămâna asta am cam umblat și eu și la ochi, și la sânge, și la dentist, și toți mi-au spus același lucru. Bă, nu e rău, nu e nasol, e foarte bine că ai venit acum, pentru că am depistat niște chestii care se pot rezolva pe viitor mult mai ieftin și mult mai cu mai puțină durere. Dar inteligența artificială este o unealtă foarte precisă și, ca de obicei v-am mai spus aici, primii care vor folosi cutting edge, cea mai nouă tehnologie, vor fi oportuniștii. Da. Oportuniștii pot fi, evident, și escroci de foarte multe ori. De aceea în filme am văzut întotdeauna că se dădeau jafuri în alea cu tehnologie avansată. E bine, aici să vă spunem despre o chestie care aparent poate părea plictisitoare, dar te poate lăsa fără casă. Pentru că în Statele Unite... Și ce mai casă? Avem o escrocherie imobiliară cu acte falsificate cu inteligența artificială. E vorba de o casă care în momentul ăsta e evaluată la 137 de milioane de dolari,
cu 120 de camere în Los Angeles, iar Proprietarul nu o poate vinde din cauza unui act falsificat cu ei. yes, a fost falsificat cu aia și practic casa nu e deținută de el, e deținută de cineva din Arabia Saudită și e aproape imposibil să dovedească pentru că actele inițiale au fost falsificate cu AI. Vă las cu această cifră. Doar în 2023, când încă uneltele astea nu erau disponibile pentru oricine, 28% din companiile de asigurări spun că au întâmpinat tentative de fraudă prin falsificarea identității vânzătorilor. Una din 4 tranzacții 28%. este deja atacată de fraude. Stai că vorbește de 28% din companiile de asigurări. Au întâmpinat astfel de situații, da. Da, dar nu neapărat, nu e Nu toate tranzacțiile, nu. Exact. Dar companiile de asigurări sunt în fața unei creșteri, că una din 4 probleme pe care au trebuit să le rezolve pe partea asta de titluri de proprietate a fost prin impersonare, adică prin falsificarea identității. Și asta cu AI, că nu vorbim de alea care se întâmplă acum în România și despre care auzim chiar recent la știri că unii au vrut să-și scoată banii pe asigurări lovind mașinile scumpe. Deci nu mai e doar o chestie de pe internet. Uitați-vă la casa asta mare și frumoasă și scumpă cu teren de tenis. Chestia asta... Apropo, chestia asta a fost făcută de Aaron Spelling. Știi cine era Aaron Spelling, nu? Yes. Beverly Hills 90 de 110? Yes. Genius. Fantastic. Oh boy. Blade Runner l-a dat în judecată pe Elon Musk. Creatorii. Păi de ce? Robotaxi. Simți familiar? Da, dar pentru care imagine? Pentru că el clar folosește aceste referințe din cultura cyberpunk. Ce a deranjat data asta? Deci e vorba de RoboVenu, da? Da. Și e vorba de imaginea asta creată cu AI. Dar el nu i-a zis RoboVen, i-a zis RoboVen. Fix ca să se protejeze de un astfel de eventual proces. Să încerce să se protejeze. Tocmai aia este. Da. Deci, vorbim despre companie de producție de film care a participat la producția Blade Runner 2049 și care l-a dat în judecată pe Elon Musk și pe Tesla pentru că au folosit o imagine generată cu AI care seamănă cu o scenă din film în care au reprezentat noile robotaxiuri. Compania se numește Alcon Entertainment și ei spun că cei de la Tesla l-ar fi cerut inițial acordul, el l-ar fi refuzat, dar că Tesla a folosit inteligența artificială și au luat decizia să do it all anyway. Uite asta e poza. Asta este poza după care teoretic s-a inspirat Elon Musk și e vorba de taxiul micuț. De robotaxi. Da, de robotaxi, care seamănă într-adevăr foarte mult cu imaginea respectivă. Și acum, Elon Musk nu este primul care face chestia asta. Știi că și Scarlett Johansson a dat în judecată și a câștigat procesul cu OpenAI pentru că i-au cerut acordul să-i folosească vocea, pentru că ea este vocea din Her, pentru partea conversațională de la ChatGPT. Și au băgat după aia în inteligența artificială să folosească toată lumea. Exact. Și ea nu și-a dat acordul. Nu. Doar i-au copiat vocea, să zicem așa, 95% cât să fie legal. Dar asemănarea este atât de puternică încât până la urmă chestia asta a putut fi combătută în instanță. Vedem cum aceste companii mari încearcă să folosească chestii familiare. De-aia v-am spus mai devreme că unele încearcă să captureze culori. Atenția este o economie în sine și dacă îți inspiră, dacă îți dă inspirație și dacă te stimulează chestia aia și te poate duce la o acțiune, la o cumpărare și pentru asta se luptă companiile astea când folosesc genul ăsta de șmecherii de marketing. Asta e viața în 2024. Astea sunt problemele cu care ne confruntăm. Până și Jensen Huang, CEO de la Nvidia, și-a făcut un emoji, dar e făcut cu AI-ul lui. Clar, nu e făcut cu cel de la Apple. Trebuie să vorbim cam tot amânat despre agentic, nu? Da. Este următorul nivel care poate rezolva probleme complexe din mai mulți pași și care pot folosi cumva ideea asta de reasoning. Cum e în română? Înțelegere, nu? De înțelegere, da. Înțelegere. Raționament. Da. Partea de raționament în care să aibă argumente și să poată purta o discuție cu el însuși și să vadă, băi, ceea ce fac acum este bine, a mai fost făcut și în felul ăsta poate să
fie cumva peste nivelul de care mă aminteam mai devreme, în care completează date în mod automat în anumite formulare sau începe să facă analize pe datele respective. Ideea este că cum funcționează treaba asta? Primesc datele și le procesează din mai multe surse. Un language model orchestrează toată chestia asta de informație și generează task-uri și după aia ei acționează și învață după ce au făcut procesele respective ca să ajungă să termină pașii respectivi. Asta este definiția unui agent. Da. Și ce încearcă NVIDIA este să arate calea și celor care vor să dezvolte mai departe lucrurile astea, pentru că acolo vom ajunge. Așadar, să recapitulăm. Avem percepție, adică colectarea și procesarea datelor, raționament, care generează soluțiile și coordonează modelele astea, apoi ai acțiune, integrarea cu instrumente externe, adică trebuie să iei informația, să o procesezi și apoi să faci o acțiune cu ea și să înveți din chestia asta. Da. Cam ce facem și noi. Să ții minte ce ai făcut și să data viitoare să faci mult mai repede și mai ușor. Exact ce facem și noi la Curiosity. Exact ce facem în viața reală. Știi? Învățăm să facem o chestie și după aia o facem mult mai ușor. Să conduci o mașină, să bicicletă, astea sunt doar niște exemple mai clare. Iar NVIDIA propune această variantă pentru lucrurile de care v-am zis mai devreme. Vă ți aminte când v-am zis de chestia asta? Cele 4 industrii pentru care ei au gândit Agentic sunt servicii clienți, unde deja știm că e foarte ușor, de fapt e aproape imposibil să vorbești cu un om când dai aici help pe un site. Crearea de conținut. Da, se întâmplă deja de prea multă vreme. Inginerie software. E foarte ușor să programezi într-adevăr. Dacă îl pui pe ChatGPT să-ți genereze scripturi pentru orice, îți toarnă niște Python de acolo. Să face Claude acum. Îți toarnă acolo toate scripturile în Python. Da. Deci am reușit să fac... Deci, e o chestie pe care n-am făcut-o până acum. Am făcut-o în trecut, dar la un nivel mai simplu. Am făcut scraping de fiecare link de video de pe un site oarecare cu un script generat de ChatGPT pe care l-am băgat în Mozilla Firefox, care îți permite să rulezi scripturi și am scuipat toate link-urile respective în 10 minute, fără să știu niciun element de programare și fără să caut software auxiliare. 500 și ceva de link-uri de video. Dacă ați înțeles 10% ce a zis Radu, sunteți foarte bine. Și aplicația numărul 4 de care vorbește NVIDIA este sănătate. Pentru că, încă o dată, noi ne considerăm niște floricele foarte aparte, foarte speciale, când în realitate sunt niște mamifere destul de predictibile. Da. Funcționăm în mediul natural, suntem chimie, respectăm toate legile fizicii. Din păcate. Nu respectăm neapărat legile oamenilor, dar legile fizicii n-avem de ales. Și atunci e clar că dacă corpurile noastre funcționează într-un mediu fizic, vor respecta legile fizicii și atunci o inteligență suficient de capabilă va putea să evalueze toată partea asta fizică, inclusiv de sănătate. Mai puteți? Între timp, unii roboți vor să fie artiști. Și nu-i condamn, că e atât de ușor. Un robot umanoid, asta cred că e un sketch undeva pe CNN, adică el se apără de faptul că oamenii îl critică, că nu poate fi un artist pentru că nu are umanitate, nu este om și ea se apără. Mi se pare un schem din ăla de genul robotul ăla de acum câțiva ani de zile care zicea că e robot și de fapt cineva îi livra comenzile. În spate sunt tot niște oameni. Hai să fim serioși. Nu există până în momentul ăsta nici măcar o dovadă că aceste large language models și acești chatbots au reasoning uman. Sunt pur și simplu niște oglinzi ale oamenilor și este exact cum v-am mai spus, bullshit in, bullshit out. Comenzile și prompturile pe care le bagi, uite, vezi, oamenii care se uită curioși la răspunsurile unui astfel de chatbot, cum să zic, tu gândește-te că curiozitatea, bucuria sau tristețea ta nu sunt decât încă un input pentru mașina aia. Mașinile astea încă nu au gândire, memorie, emoție cum au oamenii. Sunt doar niște instrumente în care apeși un buton să generează o reacție. Și reacțiile tale la rândul lor poate crea alte reacții. Majoritatea oamenilor sunt păcăliți de faptul că arată ca niște oameni. Au forma unor oameni și, ca să zicem, încearcă expresiile unor oameni. Pentru că, în realitate, oamenii sunt destul de fragili și asta ne duce la următoarea știre, pentru că avem un adolescent care s-ar fi sinucis după ce a devenit obsedat de un chatbot cu inteligență artificială și acum
îl acuză pe producătorul acestui chatbot de complicitate la moartea copilului. Asta este genul de știre care, dacă vă spuneam acum 2 ani, ați fi râs de noi, dar se pare că acum există, pentru că într-o lume în care copiii ăștia petrec foarte mult timp în fața unor ecrane și vorbesc foarte mult artificial cu alți oameni, character.ai poate fi un loc care să îți fure mințile și să crezi că stai de vorbă cu o persoană reală. Persoana asta a intentat o acțiune civilă împotriva celor de la Character AI care îți fac chatboturi personalizabile pentru jocuri de rol. Îți alegi cum vrei să se comporte și așa o să facă. Da, vrei să vorbească cu tine ca și un detectiv, ca un Giga Bread, Gangu, Ghost, Olympic Expert. Problema care este că un copil în vârstă de 14 ani, el folosea, acest copil înainte de moartea lui, folosea zi și noapte acest chatbot, dezvoltase o relație cu el și a ajuns să creadă că există ceva acolo, este un suflet în mașină. Asigurați-vă că copiii voștri nu sunt singuri și că au cu cine vorbi. Pentru că asta se întâmplă atunci când cineva este singur și probabil găsește mai multă atenție și automat un chatbot o să-i răspundă instant atunci când are problemă. Nu o să fie amânat. Exact. Dar la vârsta aceasta, în adolescență, oamenii, mamiferul acesta este super vulnerabil și asta se vede. Se vede la fete mai ales că sunt sensibile la partea de imagine, iar sunt studiile interne ale celor de la Meta care arată că Instagramul este toxic pentru adolescente. E bine, acum avem și băieți care pot să intre în capcane emoționale cu un chatbot text care intră într-un anumit personaj și acumulând informație despre el poate să ajungă să halucineze. Cea mai mare problemă cu acești chatbots este că îi halucinează și halucinarea aia, iată, se poate transforma într-un personaj toxic care să ajungă să-i mănânce creierii în astfel de om. Un intern de la TikTok a sabotat un proiect de inteligență artificială și bineînțeles că a fost dat afară. ByteDance au concediat persoana respectivă în august, după ce, teoretic, acesta a interferat cu antrenamentul AI-ului. Mi se pare fabulos. Avem așadar un exemplu de cineva care a sabotat antrenamentul unui AI. Wow. Și nu sunt prea multe detalii. Asta e problema, pentru că nu înțeleg de ce. În ce fel a sabotat? Mi-aș dori să aflăm de undeva. Nu am găsit informația asta. Nu știu dacă e cineva care avea, să zicem, teamă de inteligență artificială și a vrut să îi oprească pe cei de la TikTok, pentru că știm că China, în momentul de față, are unele dintre cele mai importante și cele mai puternice modele de AI, pe toate nivelurile, și generare audio-video, pe generarea audio-video, în momentul ăsta, cred că sunt un pic în față. Da, sunt peste Sora de la Sunt peste Sora, da. Cu Kling, spre exemplu, sunt foarte avansați. Plus că China mi se pare că a intrat hardcore la un moment dat și intră în zona de căști wireless cu Bluetooth. Și vor să integreze AI. Uite că au băgat pe Honor, au băgat pe Huawei. Apropo, AI-ul de la Huawei, am văzut câteva clipuri pe cum era, Bilibili? YouTube-ul chinezesc. Douyin. Nu, ăla e Baidu. Nu, Bilibili. Anyways, sunt câteva informații despre AI-ul de la Huawei, despre asistentul ăla virtual, care teoretic ar fi mai bun decât Siri, decât Google și Amazon la un loc, pentru că știe să facă mai multe funcții. Și cred că în chestia asta se bagă și TikTok-ul. În AI-ul să poată să folosească AI-ul de pe telefon. Adică LLM-ul care vine cu telefonul tău să poată fi folosit și de către TikTok, să-și poată genera el imaginile respective, filtrele și așa mai departe. Să fie cât mai realiste. Foarte tare. Trăim o lume interesantă. Nu mai bine mergem un pic în spațiu? Da, că nu de alta, dar costumele astea arată mai bine. În 2026 ar trebui să avem prima femeie și prima persoană de culoare care va ajunge pe lună, purtând un costum spațial revoluționar. De la Prada, în colaborare cu Axiom. Axiom fiind cel care produce costumul, Prada fiind cel care pune bling-bling-ul pe el. Costumul nu necesită conectare la sisteme de suport de viață extern și este descris ca evoluabil, scalabil și adaptabil. Asta înseamnă că poate fi modificat. Are fermoare ca să-i faci pantaloni scurți sau cum? Știi de ce sunt gri chestiile de pe genunchi, nu?
Ca să nu se vadă mizeria de pe ele? Exact. Logic. Așa sunt și pantalonii de drumeție. Dacă ajungeți în Milano, la Galeria Vittorio Emanuele, puteți să vedeți costumul expus acolo. Știi că am fost? În Milano, în Galeria Vittorio Emanuele, am trecut pe acolo. Dar nu era costum. Dar nu era costumul încă. Băi, foarte frumos. E foarte frumos. În comparație cu ce am văzut până acum, e foarte frumos. Da. Dar sunt alte idei prin filmele de science fiction unde nu cred că s-ar supăra ăștia că le copiezi designul. Acum mi se pare haios ce zic cei de la AFL Science, că programul Artemis, inițial planificat pentru 2023, a fost amânat cu dată posibilă în 2026, citez, din cauza progresului lent al navei Starship de la SpaceX. Arată mai bine costumele de aici, ha? Da. Apropo de chestia asta, programul Artemis nu trebuia să se întâmple cu Starship-ul de la SpaceX. Se pare similar? Hai să facem o pauză pentru costume. Fashion! Da, hai zi. Scuze-mă. Arată mai bine costumele astea, într-adevăr. Oricum, ăla din Marțian arată cel mai bine. Și Interstellar, foarte fashion. Păi de aici au plecat un pic cu... Un pic. Bine, problema cea mai mare este temperatura care poate varia enorm în spațiu și radiațiile. Dar revenim la partea asta, că am văzut aici o chestie care mi-a ridicat o sprânceană, că programul Artemis inițial planificat pentru 2023 a fost amânat cu dată posibilă în 2026 din cauza progresului lent al Starship de la SpaceX. Uh-huh. Nu trebuia să meargă cu Starship. Starship nu a fost prima opțiune. Era SLS-ul. Păi da. Și SLS-ul ăla nu se mai ridică odată. Că sunt probleme pentru că a fost făcut numai cu firme de casă ale multor companii alimentate de la bugetul public din Statele Unite. De la ăsta a vândut, nu știu, echipamente de protecție și borduri, nu poți construi rachete. Exact. Dacă aveți o curiozitate, puteți intra pe NASA și dați căutare cu Space Launch System, acest SLS, și nu prea mai aveam așa multe informații în legătură cu proiectul, pentru că pentru Artemis ne bazam pe acest SLS. În continuare, nu există o dată clară pentru când va fi lansat SLS-ul, pentru că primele teste nu au ieșit prea bine. Uite, NASA's Mobile Launcher Back at Vehicle Assembly Building. SpaceX prinde Super Heavy Booster cu chopsticks și ăștia o mermelesc cu SLS-ul de ani de zile. De ani și ani de zile. S-au cheltuit zeci și zeci de miliarde pe chestia asta care încă nu a zburat. Well, o să vină vremea și ei. O să vină și vremea ei. Cândva. Când o să fie mai mulți bani. Da. Sau poate o să-l îngroape, că se întâmplă treaba asta. Fiind o companie de stat, unde, bine, acum nu mai au bugetul pe care l-aveau înainte, asta e clar, de cât, 10 ani, 15 ani, ceva de genul ăsta, nu mai au bugetele nelimitate pe care le aveau înainte. Bine, nu erau niciodată foarte, chiar așa nelimitate. Problema este că s-au tot scumpit, pentru că toate tehnologiile livrate de Boeing și de alte companii abonate la contractele astea s-au tot scumpit. Păi da, normal. Crește inflația. Pentru că NASA nu a mers niciodată după tăieri de prețuri, a mers după tot felul de ținte tehnologice și care eliminau limitările de buget și de timp. NASA mai are un prototip pentru un telescop gravitațional, care poartă cumva numele de LISA, Laser Interferometer Space Antenna, care va fi condus de către European Space Agency în parteneria cu NASA ca să detecteze undele gravitaționale folosind laserele. Și distanțele pot fi măsurate în felul ăsta până la picometri, adică unități de trilion ale unui metru. Ceea ce va aduce mai multă precizie pentru că nu avem sisteme de poziționare foarte clare în spațiu. Da, și e important să ai la micrometru, așa, ca să știi exact unde poți să direcționezi o capsulă ca să îndocheze către o navă într-un mod automat. Ok. Hai să mai dăm totuși ceva legat de spațiu, dar și de știință și să revenim un pic pe Pământ. Eu cred că am mai zis chestia asta și o să revin la ideea pe care v-am mai zis-o. Dacă noi știm că avem 13,6 miliarde de ani de la Big Bang și că Pământul există în forma asta de niște miliarde de ani, oare câte civilizații au existat înaintea noastră? Pentru că, uite, spre exemplu, avem acum o știre de pe CNN care vorbește despre un meteorit
un asteroid de fapt aproape, o rocă spațială masivă de dimensiunea 4 munți Everest, care s-a izbit de Pământ în urmă cu mai bine de 3 miliarde de ani, iar impactul s-ar putea să fi fost chiar benefic pentru cele mai timpurii forme de viață de pe planeta noastră. Adică, dacă viața pe vremea aia era prin oceane, chestia asta a încălzit apa, impactul în toată energia cinetică s-a transformat într-o explozie și, într-adevăr, a fost o devastare catastrofală. Ceva similar cu ce s-a întâmplat și cu dinozaurii în urmă cu 66 de milioane de ani în urmă, când un asteroid de numai 10 km s-a prăbușit, da? Dar Pământul era tânăr și un loc foarte diferit când acest meteorit S2, având o masă de 50 până la de 200 de ori mai mare decât Chicxulub, care a declanșat extinția dinozaurilor, s-a ciocnit cu planeta noastră acum vreo 3,26 de miliarde de ani. Asta spun oamenii de știință, care spun că de pe urma lui s-a ridicat temperatura oceanelor și practic viața a fost accelerată pe planeta noastră. Dar asta se întâmpla cu 3,2 miliarde de ani, pentru că noile studii spun că din cauza încălzirea oceanelor, planeta noastră în 2023 nu prea a mai absorbit niciun fel de dioxid de carbon. Deci problema este că aici se întâmplă exact invers. S-au încălzit oceanele, avem și fenomenele astea, uraganele astea atât de puternice, care ies de pe scara construită până acum, da. Și atmosfera, noi am generat la fel de mult de dioxid de carbon, cel puțin. Dar pădurile nu mai pot absorbi. Pădurile nu mai absorb. Și o să vă spun o chestie pe care am observat-o în grădină. Nu trebuie decât să ieși un pic afară, știi? Dacă te duci pe munte, dacă te duci pe afară, o să observați un fenomen foarte interesant vara, care se întâmplă la fel cu iarna. Cred că ți-am mai zis. Există un punct dincolo de care, la temperaturi care ies din fereastra aia în care planta crește, plantele intră în hibernare. Într-un fel de hibernare, într-un repaus vegetativ. Cel mai simplu se vede la iarbă. Da. Iarba nu crește decât între 10 și 24 de grade. A depășit 24 de grade, se oprește din creștere. Scade sub 10 grade, se oprește din creștere. Tocmai de aceea și copacii au o astfel de fereastră. Ei, spre exemplu, dacă temperaturile depășesc 30 de grade și rămân constant la peste 30 de grade, copacii se opresc efectiv. Pentru că evaporarea este atât de puternică încât ei nu pot menține suficientă apă în sevă, în trunchi și în frunze și atunci încep să renunțe la o parte din frunze pentru că nu le pot ține în viață, nu pot extrage destul apă, că nu găsesc destul apă în pământ întotdeauna și atunci încetinește și fotosinteza. Încetinește fotosinteza, acea, cum îi spune, chiuvetă, acest sink, această scurgere de carbon, această extragere a carbonului, evident că încetinește pentru că plantele alea nu pot funcționa normal, nu le poți băga pe nos. Cam asta este explicația cea mai simplă, într-adevăr. Da. Deci, mai ușor un pic cu, nu știu, motoarele pornite, aerul condiționat, chestii de genul ăsta, poate reușim să ne trezim înapoi plantele. Că dacă o să fie mai cald, o să fie mai nasol. Și ăsta iarăși e unul din chestiile la care nu ne-am gândit până acum. În alte ediții ale Curiosity ne gândeam la altele efecte ale încălzirii globale, la insecte, la alte chestii care migrează din zonele calde sau din zonele reci spre zonele noastre. Multă lume se uită la chestia asta și zice, hai mă, mai lăsați-ne cu chestia asta că abia ieșim dintr-o glaciațiune sau poate că intrăm în altă glaciațiune și așa mai departe. Hai să vă spun o chestie, o măsură foarte simplă și foarte directă a acțiunilor noastre. Uh-huh. În zonele cu vegetație, odată ce ești din București, vara, temperaturile scad în zonele cu vegetație mai multă. Diferențele pot fi și de 20 de grade. Da. Puțină lume știe chestia asta. Poți să ai 40 de grade în oraș, într-o zonă cu vegetație cu umbră poți să ai 20 de grade. În oraș, de ce ai temperaturi atât de ridicate? În primul rând pentru că ai betoane care se încing și astea sunt suprafețe care se încarcă cu căldură și o degajă înapoi, inclusiv peste noapte. Da, și o degajă se încarcă destul de repede și o degajă destul de greu. Se magazinează energia termică respectivă. Fotosinteza, coronamentul copacilor capturează căldura asta și prin evaporare ține temperatura mai jos și asta este un impact direct. Deci noi, practic, ne facem rău acolo unde trăim și termic. Abia apoi vine poluarea. Și totuși,
Căldura nu vine doar de la soare care bate în betoane, pe care am putea, apropo, să nu-l mai punem peste tot, să nu mai punem asfalt peste tot, să încercăm să facem mai multe zone pietonale și să limităm accesul mașinilor în zonele centrale ca să reducem nu doar poluarea și zgomotul, să reducem și căldura. Sunt extrem de puține cazuri și destul de greu de găsit de orașe sau de cartiere, nu de orașe, care sunt construite în jurul vegetației și nu invers. Toți rad pământul și îl pleacă de la zero și după aia plantează ei. Am văzut, mi se pare, un exemplu de test de genul ăsta undeva prin Finlanda, care mi se pare că vrea să devină carbon efficient până în 2035 și iau problema asta cu lipsa absorpției dioxidului de carbon, că au încercat să facă în jurul unui iaz și a unei păduri un cartier și și-au dat seama că este mult mai răcoare acolo, aerul este mult mai curat. Da. Oamenii sunt mai fericiți pentru că au toate păsările și plantele, mamiferele pe care nu le-a văzut nimeni în alte cartiere. Da. Dar ei n-au dărâmat copaci și n-au secat lacul ăla înainte să construiască. Dar noi am mai vorbit despre exemplul Berlinului. În Germania există această lege care obligă să ai o suprafață minimă absorbantă de apă. Apa care să nu o trimiți în canalizare. Da. Apa de ploaie, ești obligat ca o cantitate minimă din apa de ploaie să nu o lasă duc în canalizare, ea trebuie să stea în vegetație. Da. Ori pe acoperiș, ori pe peluză, ori inclusiv la aeroport la Berlin când te duci o să vezi că există niște zone de genul ăsta unde apa este gândită să stea. De ce? După ploaie, de obicei este zăpușeală, nu? Și atunci cum faci să răcești atmosfera? Mi s-a părut foarte interesante. Prin evaporarea apei. Apa când se evaporă răcește locul. La noi, după o ploaie de vară, toată apa se duce în canalizare, rămân betoanele care dintr-o dată se încing din nou și cum să răcești din nou suprafețele alea? Nu ai cum. Circuitul apei în natură așadar este afectat și de chestia asta. Și acum, o să ziceți, păi dar ce o să facem acum? Pentru că cu toții ne uităm la chestia asta și zicem, păi ce facem? Nu mai lăsăm oamenii să meargă cu mașinile lor? Fiecare avem dreptul la mobilitate. Perfect, adevărat. Ce facem? Nu o să mai stăm la bloc, nu o să mai mergem pe trotuare, nu o să mai folosim partea asta de infrastructură betonată? Ba da, avem nevoie de chestiile astea, dar trebuie să găsim un echilibru între ele, pentru că e vorba de diferența prea mare între ce avem în oraș și restul mediului din jurul nostru. Din punct de vedere al acoperirii cu populație, țara noastră nu este atât de densă. Orașele sunt aglomerate. Nu e deloc densă țara noastră. Noi avem acoperire undeva la sub 5%. Și atunci dacă ieși din marile orașe de la noi, dacă ieși din București, descoperi dintr-o dată niște câmpuri goale. Da? Și acum gândiți-vă la chestia asta că viitorul umanității este în marile orașe, dar în niciun caz orașele alea nu ar trebui să fie camere de gazare și cuptoare în care să fim copți. Mi-aleg bine cuvintele când spun chestia asta. Orașele noastre sunt cuptoare și camere de gazare. Sună cunoscut? Și noi acceptăm chestia asta. Și tolerăm chestia asta. Tolerăm tot felul de șantiere ilegale, de poluare. Este inuman să scoți nasul pe geam seara și să simți miros de ars. Dacă orașele sunt ale oamenilor, noi oamenii de ce nu cerem și de ce nu obligăm autoritățile să-și facă treaba, să oprească poluarea și să impună măsurile care să mărească viața, pentru că viețile noastre sunt scurte. Trăim mult mai puțin decât ne imaginăm. Dacă te uiți un pic la speranța noastră de viață, la un moment dat se termină. Pe la vreo 70 și un pic de ani, ți se termină. Dacă tu acum ai 40 și știi că speranța ta de viață se duce la 70, mai ai 30 de ani în față. Cum vrei să-i trăiești? Pentru că poluarea îți mănâncă 7 ani. Doar traiul în marele oraș îți ia 7 ani. Ce ai face pentru 7 ani în plus? Pentru un an în plus? Nu ai cere cuiva să ia măsuri în legătură cu asta? M-am lungit prea mult și cu chestia asta. Hai să mai vorbim un pic despre mașini, pentru că... Dar e important. Da. România a înregistrat în ianuarie-septembrie anul acesta cel mai mare declin din Uniunea Europeană al vânzărilor de mașini full electrice. Da, am trecut de la minus 10.000 la minus 5.000 la factura mașinii. Că astea au fost... normal că s-au cumpărat mai puține. Plus că a venit, cum să zic, au venit niște scumpiri din alea masive peste tot, mai ales la mâncare. Și majoritatea producătorilor europeni nu mai vorbesc despre virarea către electrice, deși se aud știri cum că ar lucra la mașini ieftine care să concureze cu modele chinezești. Pentru că știm că au intrat deja în țară 2 sau 3
producători de mașini chinezești? Exact. Așadar, suntem într-o perioadă din asta în care se încearcă în continuare vânzarea de mașini termice, pentru că acolo au o marjă bună, dar de anul viitor și producătorii europeni o să vedeți că o să înceapă să vină cu mașini electrice mai ieftine și dintr-o dată și presa și producătorii vor vorbi din nou despre importanța mașinilor electrice în marile orașe. Deocamdată, presa de la noi este preocupată de orice altceva decât ceea ce ne mănâncă speranța de viață. Numai câți bani s-au luat de la politică în anul ăsta și câte subiecte nu au fost atinse. Cum poți tu să te iei de guvernarea asta când nu are măsuri de mediu? Deci cu toți banii ăștia, dacă cineva își făcea campanie doar din refacerea unui cartier sau unui oraș, și-a mai câștigat, nu neapărat, îi câștiga pe toți oamenii țării. Ni se distrage atenția cu chestiile astea și mai e o chestie. În perioadele astea electorale, autoritățile evită să enerveze electoratul. Nu văd pe stradă poliție și control la mașini poluante. Sunt mult prea multe mașini în spatele cărora este un nor de fum negru și umblă prin oraș. Dacă s-ar duce buhul, dacă s-ar vorbi despre faptul, nu doar că este ilegal, că este ilegal. Este ilegal să mergi cu o mașină care are poluarea peste, limita admisă. Da. Dar dacă s-ar umbla, vedeți că s-au băgat controale, că nu există sperietoarea controalelor. E ca la fel cu ăștia care merg pe linie de tramvai, da? Dacă ei știu că au mai făcut asta și ieri, și alaltăieri, și săptămâna trecută și n-au fost oprit niciodată, de ce să nu meargă pe linia de tramvai BMW-ul ăla? Le bați obrazul, te ignoră, nici se uită la tine, se uită doar în față. Da. Te ignoră, pentru că știu că ce au făcut este greșit, dar ei trebuie să ajungă mai repede și acum lasă-i pe fraierii aia care stau la semafor să facă stânga. Din aceeași categorie, la fel cu fumul scos în spate, la fel sunt oameni care fumează și scrumează pe geam. Câtă vreme nu îi corectează nimeni. De ce să se oprească? Serios acum, ați văzut voi un copil care să-și ducă singur farfuria la spălat de bună voie? Și atunci, hai să o lăsăm mai moale pe asta cu educația și cu bunul simț. Bunul simț se educă într-adevăr, dar se impune prin reguli aplicate. Adică dacă noi nu amendăm mașinile care poluează, oamenii care scrumează pe geam, cei care schimbă banda fără să semnalizeze, cei care conduc pe linie de tramvai și așa mai departe, oamenii aia ar trebui să-i convingă cine să nu mai facă chestia aia. Faptul că comentăm noi pe internet, nu așa funcționează. Civilizația occidentală nu s-a construit pe să-ți fie rușine. Nu, s-a construit pe dat cu procesul verbal și cu plata pentru fiecare chestie de genul ăsta. Pe partea de auto mai avem o știre pentru voi. Dacă ați văzut unul dintre brandurile ciudate care au apărut pe străzile de la noi, Li. Ați văzut Li? Nu. Eu am văzut și în Republica Moldova, am văzut câteva mașini și pe la noi. Cu Alcoma a anunțat noi parteneriate pentru chipuri cu Li Auto, dar și Mercedes-Benz. Dar vezi că au început cu Li. Pentru că de ce? Volum. Pentru că ăia chiar fac chestii și au anunțat parteneriatele astea la Snapdragon Summit. Gigantul de semiconductori va furniza chipurile sale avansate de automobile Snapdragon ambilor producători, auto care intenționează să le integreze în viitoarele lor game de vehicule. Acum, între noi fie vorba, am văzut că au început să apară modelele noi de la toți producătorii și mă uit un pic de curiozitate să văd cam ce aleg oamenii. În continuare, și de la BMW și de la Mercedes sunt favorizate modelele termice. Am văzut un E-Class așa frumos pe benzină azi dimineață. Da. Repede la partea de gaming avem o știre importantă de aici. Deși poate și voi au început să vă apară notificările alea cu jocurile de la Netflix pe televizor, e bine, Netflix închide studioul AAA. Care e faza? Păi, în primul rând au angajat oameni, le-au dat de lucru, dar nu știu să distribuie la ăsta jocurile respective. Adică am văzut și eu pe recomandările de Netflix, dar le-am ignorat complet. E total... cum să zic, e foarte greu să te joci pe un dispozitiv pe televizor fără să ai un control legal la el. Da. E aproape imposibil cu telecomanda. Nu vrei să faci treaba asta, abia vrei să scrii numele și contul. Noroc cu Google TV, care acum știe să-ți ia din parole și să-ți bagi și Netflix și Prime și tot așa. Da. Deci este chinul de pe lume. Acum ei o să continue probabil să încerce să meargă în direcția asta, să construiască jocuri, dar o să închidă drastic o grămadă de studiouri. La fel cum să fac și cu serialele care
chiar dacă nu sunt cele mai bune, sunt totuși bune, nu interesează. După un sezon, scrap, gata, adio. Nu mai avem bani, nu mai dăm bani la treaba asta. Da. Plus, la fel și cu filmele și cu serialele care dispar foarte rapid de pe platforme, se mută într-o platformă și alta. În momentul ăsta, dacă vrei să vezi un serial, cum ar fi, de exemplu, Gotham, de curiozitate, cum mă visea un episod sau 2 din sezonul 5, n-am găsit să-l văd nicăieri. Mă jur, n-am găsit să-l văd nicăieri în România. Nu mai există. A dispărut de 2 ani de zile. Asta pentru foarte că vreau să văd o legătură pentru serialul nou Penguin, care, apropo, este mind-blowing. Este bun. Este chiar bun. Apropo de recomandări de filme, pe lângă Penguin, v-aș recomanda săptămâna asta The Bone Collector, din 99 filmul, dacă nu greșesc. A ajuns la 8,8. Bravo lor. Foarte bun de Penguin. Da. Îl găsiți pe HBO, pe Max. Da, merge pe Max ăsta. Da. Cine va reuși să facă un integrator în care să-ți ia doar filmele mișto de pe toate platformele, va merita banii. Erau niște liste pe Plex, la un moment dat, dacă Plexul era integrat cu Max, cu Prime și cu Netflix și cu Disney+, dar nu mai găsesc listele respective, care erau practic linkuri către seriale din platformele celelalte. De ce vă recomand The Bone Collector? Pentru că este un thriller clasic, relaxant și fain de urmărit, în care poți să vezi un Denzel Washington tânăr și o Angelina Jolie iarăși în formă maximă. Excelent film. Eu mai văzut 2 filme cu zombie, dar și apropo, foarte bune. Da? Da, dar nu mai știu exact. Am început să mă uit un pic așa pe sărite pe sărite, adică cu monitorul din stânga, în timp ce mai fac anumite chestii, și la asta, la Daryl Dixon. E continuarea lui Walking Dead. La capitolul recomandări de filme, însă mai avem 2 recomandări importante. Avem 2 filme românești bune în cinema în momentul ăsta. Candidatul perfect, la care se râde, cică foarte bine în sală. Au avut premiera săptămâna asta. Asta e lui România, nu? Da. Și pe Nicu Banea. Bineînțeles. Tare. Da. Și are scor foarte bun pe IMDb, apropo. Banea, nu? De acum câțiva ani. Da, normal. Am vorbit de la Curiosity. Da, l-am descoperit pe vremea când avea câteva sute de vizualizări pe contul lui. Pe YouTube. Da. Așa, și mai avem... Și mai avem Moartea în vacanță, pentru că am stat de vorbă aici cu Mircea Bravo. Membrii deja au văzut podcastul în IGDLCC. O să fie public, cred că de vineri. O să dăm podcastul pentru toată lumea. Moartea în vacanță este o altă comedie foarte bună. Am văzut plot, am văzut trailerul foarte bun. Excelent. Avem așadar 2 filme românești foarte bune și vă încurajez. Mergeți în cinematografe să vedeți Candidatul perfect și Moartea în vacanță. Excelente amândouă. Și mai avem o recomandare de carte. Săptămâna asta am fost și la evenimentul făcut de Brand Minds cu Michio Kaku. A fost Michio Kaku în București și pentru recomandarea de carte vă recomand cartea lui, cea mai nouă se numește acest Quantum Supremacy. Nu știu cum îi spune în limba română. Cred că supremația cuantică, da. Da. Avem carte așadar nouă de la Michio Kaku care explică foarte bine pe înțelesul tuturor știința. Am văzut evenimentul de la Sala Palatului. Vreau să-i felicit pe cei de la Brand Minds pentru organizarea unui astfel de eveniment de știință și faptul că au adus una dintre cele mai strălucite minți ale generației noastre. Este considerat unul dintre urmașii, să zicem așa, lui Albert Einstein. Și este unul dintre oamenii care se spune că a participat la rezolvarea acestei ecuații a lui Dumnezeu. Brand Minds au făcut în acest eveniment cu Michio Kaku o chestie separată și m-am bucurat că am apucat să-l ascult pe scenă și a fost așa pentru unii ca noi, care poate că și voi care dacă urmăriți Curiosity, a fost ca un fel de best-of la ceea ce vorbim noi aici în fiecare zi. Și m-am bucurat ca în timpul evenimentului de pe scenă să regăsesc în speech-ul lui Michio Kaku referințe care se legau direct de toate demonstrațiile pe care noi le-am făcut la Curiosity Summit ediția a doua. Printare de țesut, da. Control telepatic, control mental asupra protezelor, inteligența artificială despre care am mai vorbit și noi și multe alte chestii. Majoritatea lucrurilor, partea de longevitate, iarăși, o grămadă din ideile și demonstrațiile pe care noi le-am făcut la Curiosity Summit în primăvara acestui an se regăsesc în speech-ul lui Michio Kaku, care vorbește foarte fain, dar are o vârstă, e sfătos așa, te duci dintr-un pic de nostalgie că l-ai văzut la Discovery, știi? Da.
Dar asta ne dă speranță că putem face și noi evenimente în România și o să venim în ediția următoare și încercăm să ridicăm din nou nivelul, să vă aducem dincolo de speech-uri și partea de demonstrație practică, pentru că asta ne place, nu doar să vorbim despre tehnologie, ci și să vă arătăm cum funcționează. Ne facem antrenamentul în fiecare săptămână la Curiosity Podcast și vă mulțumim că sunteți alături de noi în această călătorie. Cam atât însă pentru astăzi. Încă o dată vreau să vă mulțumesc că sunteți alături de noi. Le mulțumim mai ales membrilor noștri care ne susțin cu abonamentele lor lunare. Trebuie să mai mulțumim lui Vlad Ilovan pentru partea de research. Bravo, Vlad. Lui Daniel Ivan pentru partea de montaj și lui Radu Tech Guru, care este invitatul nostru permanent aici, co-hostul și omul de bază din formatul Curiosity. Încă o dată vreau să vă mulțumesc tuturor că ne urmăriți, dați-ne un like dacă v-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ați făcut-o deja și până data viitoare să vă fie numai bine!